Atunci când ai ceva bani, în perioadele de schimbare fundamentală, cel mai mare randament pe termen mediu îl ai când plasezi bani în tine. Adică... Eram sigur că asta o să zici iar. Păi nu, dar nu iar. Acum o zic mai tare. Nu. Mai îți dau încă două care sunt alternative. Cripto. Dar în perioada asta în care totul se schimbă, când tu n-ai certitudinea că jobul tău va mai exista în viitor, că o anumită competență pe care o ai insuficient dezvoltată va fi mult mai prețuită sau cele pe care le ai devin automatizate și nu mai sunt valorizate. În momentul în care îți dai seama că tu, în economia viitorului, pe care mă gândesc că te gândești să o înțelegi, ai putea să faci mai mult decât acum. Deci ori de frică, ori de oportunitate, ori în mijloc undeva de dorință de a învăța altceva ca să te pui într-o poziție mai bună. Astea sunt lucruri pe care, dacă nu le faci, garantez că orice randament pe care le iei de la bancă sau de la plasamente o să fie nimic în comparație cu lovitura pe care o iei când ești irelevant. Dacă nu reușesc întreaga clasă politică să găsească o soluție sustenabilă pentru câteva sute de mii de antreprenori, vor avea în ei nu oameni pasivi și asistați sociali, că nu-i tipul lor, ci oponenți pe următorii 10 ani. Salutare tuturor și bine v-am regăsit la informații gratis despre lucruri care costă, iar în 2024 sunt pregătit să pun pariu că o să ne coste cel mai tare alegerile și felul în care ne fură ăștia la bani, adică inflația. Acum, fără prea multă analiză macroeconomică, pentru că nu avem un charter financial analyst aici, avem doar un antreprenor supraviețuitor în România, internațional de altfel, oracolul din... Unde mai ești? Care adresa acum? București încă un an. Bravo, frățică! Da, București un an. Oracolul de la București, de aici, de pe nord, de pe Băneasa, că am văzut că pe aici îți faci veacul. Exact. S-a întors aici în studio. Ne rugăm de el să vină măcar de 2 ori pe an, abia își face timp. Trebuie să recunosc, trag de tine, trag. Dar am venit punctual când am stabilit, când am zis da. Ai venit. Acum râdem, glumim, dar apelăm la Cristi Onețiu, încă o dată, nu pentru analiză macroeconomică, ci mai degrabă pentru felul în care vede el contextul ăsta de ce facem cu banii, cum ne adaptăm, cum supraviețuim sau poate cum facem profit în tot felul de vremuri. Și acum nu că am lustruit noi bine la oracol aici, la globul de cristal, dar în trecut le-ai dat bine. Cel mai bine ai nimerit-o pe aia când ai zis că să ne dezvățăm de ideea că totul este disponibil pe stoc. Și a urmat vreo 2-3 ani. Bine, cred că abia acum începe să revină marfă pe stoc. Și acum mai încep cu una. Să ne obișnuim cu ideea că nu tot timpul suntem necesari și utili în economia viitorului. Și că dacă vrem să fim necesari și utili, este un efort pe care noi trebuie să-l facem, nu este by default, nu este dat acest lucru. Adică ce vrei să zici, că suntem inutili? Că în momentul în care valoarea noastră scade sub un prag, începem să fim un liability, cum zicem în business, un cost și nu o valoare adăugată. Și cred că economia de acum, dar încă nu se simte atât de tare, ci economia viitorului va premia doar valoarea adăugată. Păi, suntem toți valoroși, așa ni se spune, că suntem toți niște floricele interesante, frumoase, ne iubește cineva. Mai ales generațiile astea proaspete care au luat și diplomă de locul 17 doar de participare. Suntem toți valoroși și toți cu potențial. E plină țara de diplome de participare. Suntem cu potențial, dar ce văd eu este că economia și modul în care lumea va funcționa nu mai premiază potențialul, ci doar manifestarea potențialului în lucruri concrete, într-o eficiență măsurată. Adică suntem și vom fi ceea ce facem. Până acum mai mergea și că suntem ce spunem. Dar acum nu o să mai meargă pentru că degeaba spunem dacă nu facem și dacă nu ne arătăm valoarea pe care noi avem în competențele noastre, în experiența noastră, în disponibilitatea noastră de a face lucruri să se întâmple. De asta cred că doerii în perioada viitoare vor fi cei mai apreciați și... De-aia dai tu cu doerii.
cei care fac chestii. Da, pentru că dacă oamenii ascultă și înțeleg printre rânduri că doer și nu sunt doar o categorie de asta mai cool, ci sunt viitorii supraviețuitori sau chiar cei care vor prospera, vor reuși să-și implementeze un alt fel de mindset în care să înțeleagă că uneori cu puțin poți să faci mult mai mult decât altul care are mult, dar nu vrea să facă lucrurile respective și doar se plânge că nu primește pe măsura darurilor pe care le are sau a valorilor intrinsece. Ce-și imaginează el. Ce-și imaginează el. Da, de multe ori asta e și subiectivă, într-adevăr. Eu cred că de cele mai multe ori, în cazul celor mai mulți dintre oameni, noi avem talentul ăsta de a ne supraevalua sau ne subevalua. Da. Nu prea cunosc oameni care se evaluează corect, care știu exact unde le lungul nasului. Dar profesorul David de la Cluj chiar scoate în evidență treaba asta în studiul cel mare pe care l-a făcut cu psihologia românilor. Exact elementul ăsta, că ne supraevaluăm. Și de multe ori ne supraevaluăm pentru că nu avem metode de măsurare. Poți să spui ce vrei despre tine, dar dacă nu măsori faptele tale și nu le măsori în comparație cu alții care manifestă cu mai mult sau mai puțin aceleași fapte și aceleași rezultate, rămâne la nivel subiectiv. Eu pot să cred despre mine până mor că sunt cel mai deștept din țară, dar nu neapărat am certificat cu ceva și n-am pus în practică treaba asta și cred că de asta încurajez oamenii să devină doeri, nu în fapte, să facă doar de dragul de a face, să sape un șans dacă n-au nimic de făcut, ci în minte prima dată. Ce pot eu să fac cu resursele mele limitate pentru a obține acel rezultat. Pentru că atunci când te gândești că ai puține resurse și de cele mai multe ori avem resurse limitate și puține și de timp și de experiență și de piață și de resurse financiare, dar nu le conștientizăm. Când înțelegi că ai resurse limitate, atunci te mobilizezi mai tare cu acele resurse să faci ceva valoros din ele. Atunci când le ai, parcă e un frigider plin așa. Dar când știi că ai puțin în beci și vrei să faci ceva mâncare bună pentru toată familia, devii creativ. Devii acel American hustler, cum le zic în America, și la noi în România sunt doer și ăia care fac din Rahat Beach. Eu cred că totuși noi mai suferim de o treabă, pentru că pe parcursul anilor am descoperit, am văzut și la părinții noștri și la bunicii noștri că s-au descurcat cu foarte puțin. Nouă ni s-a ridicat un pic nivelul de trai și nu pare că ar fi cineva la fundul sacului pe aici. Părem că suntem într-o zonă de confort și chiar dacă mai scade un pic, suntem încă ok. Încă nu e suficient de rău. Și parcă am mai văzut chestia asta. Noi vorbim despre... Noi în podcastul ăsta, cel puțin atunci când vin eu, noi vorbim cu o minoritate de oameni. Noi vorbim cu o minoritate. Nu putem spune că România este... Nu, România este, la fel ca și Europa, poate chiar augmentată de această falsă prosperitate, într-o situație grea. Nici măcar nu-și dau seama majoritatea oamenilor ce greu urmează, nici măcar nu-și dau seama că nu datorită valorilor adăugate suntem aici, ci datorită unor Excel-uri bine puse și a unor susțineri internaționale cu bani masivi și a unor corporații foarte mari care au făcut lucruri să se întâmple. Valoarea individului a fost foarte mică în treaba asta. Și ei sunt un pic răsfățați. Adică noi am făcut. Noi. Doar pentru că sunt contemporani cu vremurile în care trăim, li se pare că ei au făcut. În realitate, cred că fiecare dintre noi trebuie să ne măsurăm cu adevărat valoarea adăugată pe care am adus-o. Ce vrei să spui cu asta? Că vine ceva mai rău? Pentru că e facil. Și facil, apropo, e peiorativ. E facil. E prea ușor să anunți că mai vine o nasoală. Dar nu vreau să spun că e rău. Vreau doar să spun că o să fie greu pentru cei care o să stea în zona de confort, pentru că vin schimbări masive. Schimbările nu sunt neapărat bune sau rele. E greu să le spunem de la început că sunt bune și rele. Ele de obicei sunt necesare. Însă va fi greu pentru cei care vor vrea aceleași beneficii, pentru puțina valoare adăugată și puțin efort și puțină pregătire și puțină educație pe care au băgat-o în viața de adult în ei. Și dacă compare asta cu mentalitatea pe care am
dobândit-o poate când devenim adulți de la părinții care au stat în zona de confort și au zis, tată, angajează-te undeva și ești la pensie, că ni se activează. Știi, când devenim părinți, ni se activează o genă. E o funcție nouă a noastră și devenim deodată părinții pe care i-am văzut, chiar dacă nu erau buni. Dar îi copiem. Care am fugit. De lângă care am fugit uneori. Da. La fel și când intrăm în viața de adult profesională, deodată ne trezim că suntem cu facturi, cu joburi, cu nu știu ce și în lipsă de planificare a acestei etape, ne luăm niște modele repede ca să știm cum să operăm. Și se împrumută foarte repede asta. Găsește-ți un loc călduț, stai acolo cât poți, stai 10-20 de ani, plătește pensia, că o să ieși. Asta s-ar putea să nu mai fie. Și atunci această zonă de călduț, căldicei economici, așa cum sunt și căldicei spirituali, acestora le va fi cel mai greu. Și acum putem să și măsurăm lucrul ăsta pentru că știm că maxim 5 ani ies decreței la pensie pe un sistem care nu poate susține nici acum pensiile. Avem un deficit masiv. Trebuie să dau un pic în macroeconomie pentru că m-am pregătit pentru interviu, să știi. Deci fii atent. Zice aici așa la Răboj că suntem așa. Știi cât e inflația azi? La oficial. Depinde cine spune... Asta e ca și evreul când întreabă cât costă, depinde cine întreabă. Exact. Iulie 2024, rata anuală a inflației a urcat la 5,42%, depășind așteptările pieței, deși săptămâna trecută Muguri Sărescu a zis, bazați-vă pe mine. A promis așa, că până la sfârșitul anului coboară sub 4. Da. Nu știu cum mai taie 1,42% din inflație în condițiile în care cheltuielile statului sunt masive. Au mai anunțat încă o emisie de titluri de stat, se oferă peste 6% dobândă, neimpozitată, nimic, doar dă-ne cash-ul, că îți dăm noi dobândă, fără taxe, fără nimic, îți dăm dobândă. Ia mai făcut un business normal, privat, în care să te chinui să dai 5% oamenilor randament când statul îți face concurență neloială. Uite-te cum statul poate să deregleze o piață liberă, o piață de capital liberă, în care oamenii zic, păi stai mă, cum să-ți dau ție în fondul de investiții sau nu știu ce plasament. Lasă-mă în pace, că eu iau de acolo sigur și pot să ies rapid și este garantat de stat. Tu nu poți să-mi garantezi nimic și dacă tu vrei să faci ceva, să reglementezi sau să explici că poți să dai acel venit garantat, tot statul prin entitățile lui te freacă de nebunești. Dar pe stat nu îl întreabă nimeni de unde dau banii ăștia. Vezi, o altă zonă de interferență pe care oamenii zic, dar ce mă interesează pe mine? Eu dacă primești 6,5 nu mă interesează. Păi te interesează pentru că nu vrei să fie statul puternic care să-ți ia banii și să-ți dea dobânzi din alți bani împrumutați. Că nu e sustenabil. Și atunci tu omori piața publică, piața privată și chiar și cea publică, cea din bursa de valori. Adică vine și spune, doamne, prea riscant acolo. Și, sunt companii pe bursă care nu au făcut 6% în ultimul an. Bineînțeles, și nici n-au dat dividende. Atât. Adică una e cât obții tu și una e cât se alocă după aceea ca dividende. Deci cash on cash poate fi o diferență destul de mare. Și atunci, cum faci cu un stat care îți face concurență și nu îți permite ție ca piață privată de capital să crești? Să aduni, să colectezi banii oamenilor deci, și să poți să-i cei mai dai. mulți privați din țara asta nu își pot promite lor înșiși că din banii pe care i-au băgat anul ăsta o să rămână cu profit curat 6%. Clar. Cei mai mulți sunt în mod de supraviețuire, fac concedieri, restructurări, e-factura, e-transport și alte porcării care țin ocupați toată ziua. Da. Și noaptea. Și atunci statul vine și îți oferă dobândă, dar din nou, din bani pe care nu îi are, pe care, de unde ar trebui cineva trebuie să creeze plus valoarea aia. Se duce tot la ăla pe care îl stoarce de bani ca să ia banii și anul viitor ca să plătească dobânda pentru cash-ul pe care mi l-a luat în 2024. Și atunci, de ce te-am adus pe tine aici? De ce chiar? Că noi am vorbit o grămadă de lucruri. Hai să vedem ce mai avem de vorbit. Cum vezi partea a doua a lui 2024 în contextul în care partea cu alegerile la noi nu e clară? Noi am mai avut niște discuții aici cu proful Borțun despre ce ne dorim noi, ce visăm noi frumos. Da. Dar noi nu suntem kingmakeri. Da? Nu punem noi președinți sau guverne. Pun alții. Da. Cum vezi partea a doua a anului și cum vezi după aceea 2025 în contextul ăsta? Pentru că, deocamdată, nu e chiar așa rău. Am fost la greci, se poate mai rău. Eu am câteva opinii și trebuie luate ca opinii. Pentru oameni
și pentru oamenii care lucrează undeva și sunt pur și simplu lucrători în mediul economic și consumatori de bunuri și servicii, eu nu estimez că anul viitor va fi greu. Pentru că vor fi o grămadă de subvenții, pentru că vor fi o grămadă de bani aruncați pentru ei să consume mai departe, să învârtă cercul. La nivel de piața forței de muncă este atât de greu să mai găsești oameni care să-și dorească să muncească încât angajatorii... În privat. În privat. Hai că vorbim și de stat, că statul e mai generos. În care oamenii, antreprenorii vor ține cu dinții de oamenii buni și probabil sunt deja la limita oamenilor buni acum cât au nevoie și vor plusa și vor încerca să crească prețurile ca să absoarbă creșterea de salarii și de beneficii pentru oamenii ăștia și o parte nu vor reuși pentru că n-au suficientă valoare adăugată în piață. Statul este din nou un angajator nemaipomenit care spune tot timpul că a înghețat joburile, dar se deschid pe altundeva, pe alte agenții care se creează, care nu erau. Deci cu statul nu fac probleme. Cei care lucrează la stat estimez că o să o ducă boierește. Cei care o duc în mediul privat, doar cei care se simt că sunt neproductivi și bârfitori și povestitori și care se ascund după calculatoare, ei să-și facă mici probleme, dar probabil că îi vor angaja alții dacă au un pic de CV, o să-i mai ducă 3-5 ani de zile, ușor, doar CV-ul, până se prind următorii angajatori că nu-s potriviți și că nu fac nimic. Mie cel mai greu mi se pare, și aici am încheiat partea de oameni angajați, cel mai greu mi se pare că va fi pentru antreprenorul mic-mediu. Pentru că el n-a fost niciodată între Ciocan și Nicoval atât de tare strâns. N-a avut niciodată atâtea elemente deodată care să-l strângă. Taxe crescute, control din partea statului foarte strâns, tot mai strâns și tot mai direct. Nu că ar fi vrut să greșească, ci poate a greșit în trecut și n-a avut timp să-și repare greșelile. Inflație și creștere de prețuri pe toate părțile, creșteri de prețuri la furnizori, creșteri de costuri de marketing pentru a ajunge la alți clienți, pentru că dacă te uiți pe costurile de achiziție a unui client, pe toate industriile sunt crescute. Deci costul de distribuție de informație, să zic așa. CPM-ul de pe Google, toate au crescut. Marketing de și toate atunci, felurile. Dacă el însumează toate aceste costuri, ar trebui să aibă o creștere de preț de 30% fără inflație. Când se trezește că vrea să facă creșterea asta de preț, își va da seama că nu va mai cumpăra decât o parte mică din clienții pe care are și asta va duce la prăbușirea veniturilor și automat schimbarea totală a modului în care el trebuie să-și construiască business-ul. Deci cred că micii antreprenori, mici, medii, vorbesc până în business-uri de până în 10 milioane, de la $100.000 pe an până la 10 milioane. Cam tot aici sunt și au aceleași probleme. Ăștia vor fi cei mai loviți. Și aici mi se pare că dacă ei sunt loviți, aici se va pierde poate cea mai mare șansă a României de a schimba ceva și de a aduce inovație, de a aduce adopție de tehnologii, de a genera locuri de muncă în viitor. Mie ăsta mi se pare unul dintre cele mai mari riscuri pentru anul viitor. Și strivim segmentul ăsta cu bună știință. Statul îl strivește, nu are niciun fel de punct de contact, nu interacționează cu el, în afară de a pune presiune constantă cu taxe și impozite, pentru că are o nevoie disperată de cash. Da, dar e vina noastră că noi nu suntem uniți. Să spun de ce. Pentru că noi generăm 30% din cifra din banii aduși la stat și 40% din forța de muncă angajată de noi. Noi nu știm, noi suntem mulți, suntem sute de mii, 300, 400 de mii, nu mai țin minte pe câte sute de mii făcută statistica asta, sunt câteva sute de mii multe de antreprenori, de companii antreprenoriale românești, câteva mii de, hai să spunem, companii mai mari românești și tot așa câteva mii, dar 1200 de corporații. Te-mi explica chestia asta. Nu avem o soluție la ea decât dacă am face Partidul Antreprenorilor, că noi Partid Liberal nu avem. Nu, dar noi nu facem nici măcar petiții. Adică am văzut niște ONG-uri care au făcut petiții pentru taxele prea repede băgate și prea mari deodată. Antreprenorii nu discutau despre asta. Aproape că dacă vorbeam eu despre asta, ziceau, hai mă, că treaba noastră este alta. Nu, treaba ta e și să te protejezi ca segment de jucător în economie. Trebuie să răspunzi la lucrul ăsta. Nu poți să te plângi doar peste 2 ani de zile că ni s-a întâmplat. Cred că e o pasivitate de asta sau faptul că antreprenorii sunt individualiști de felul lor, le e greu să se coalizeze chiar și pentru o cauză comună. Aproape că nu-și dau seama că asta e pentru toți valabil și ne-ar ajuta pe toți.
Poate o cameră de comerț ar fi bună, nu știu. Dar mai am o veste bună anul viitor, cred că o să vină tot mai mulți oameni din diaspora. Văd asta, că încep să vină. O să vină tot mai mulți oameni din diaspora, ăștia vin cu bani, o să vină niște bani nevăzuți care nu îi vede nimeni și nu îi știe nimeni. O să se simtă doar că, dacă vrei, consumul nu scade. Și nu o să-și dea nicio explicație. O mare parte din banii ăștia care vin de obicei în plasă sau în gentuță se vor băga în economie mai mult decât ce au trimis ei prin transferuri. Ești sigur? Pentru că cel mai mari investiții străine în România le fac românii din diaspora. Da, 8 miliarde pe an. Da. Dacă am reținut corect cifra. Da. Și atunci oamenii ăștia, dacă își opresc activitatea în vest și vin aici până când repornesc business-ul aici, în condiții de România, nu știu cât de rentabil vor fi. Adică probabil că au și niște rezerve. Eu mizez pe vorba aia. Ce face un român când nu mai are bani? Schimbă 100 de euro. Adică rezervele pe care ele au sunt mai mari decât ce trimiteau ei. Nu se va simți 6 luni. Deci e o gură de oxigen doar. Nu e ceva... Se vor termina rezervele astea dacă ei n-apucă să producă. Speranța mea este să vină și să producă la un alt nivel de valoare și de calitate pentru a ridica standardul și, evident, să creeze o nouă categorie de servicii la un alt nivel de calitate. Teoretic, mă bazez pe faptul că ei au fost antrenați să lucreze la un alt nivel de calitate acolo și dacă îl aduc aici, va crește consumul cu totul, pentru că ei vor ridica prețurile pe bună dreptate, livrând niște servicii mai bune. Deci eu nu văd anul viitor ca o problemă în general, să liniștesc pe oameni și să... Dar va fi, știi cum? Pe injecții și pe... Dar nu va reprezenta calitatea unei bune guvernări sau a unei Europe sustenabile sau unei economii în creștere cum arată pe hârtie. Adică mai este încă zeamă în perfuzie. Mai este încă zeamă în perfuzie. Încă mai merge Titanicul, știi, după ce oprești motoarele, încă mai merge vreo 50 de kilometri sau cât mai merge, știi? Cam un an de zile nu cred că se va întâmpla dezastru, dar eu anticipez dezastru, că întotdeauna mă gândesc cu câțiva ani în viitor. Dacă oamenii ăștia care sunt astăzi antreprenori se vor duce să se angajeze la stat, vor deveni asistați sociali, vor deveni victime ale unei economii stricate care nu stimulează economia privată și micul întreprinzător care vrea să facă ceva, ei vor fi niște victime care vor trage după ei și alți sute de mii de angajați, vor trage după ei o revoluție, un tip de revoluție la care politicienii de astăzi nu se așteaptă. Pentru că oamenii ăștia au capacitatea de a mișca mii de oameni. În loc să-i aibă aliați pe viitor, îi vor avea cei mai duri contracandidați în planurile lor. Eu asta le și spun. Dacă nu îi aduceți de partea voastră, în câțiva ani de zile ăștia o să vă mănânce. Pentru că nu o să aibă altă șansă decât să se coalizeze și ăștia știu să facă lucruri. O să se bage în politică să vă mânce ficații. Cred că vedem primele exemple. Pentru că nu o să mai aibă opțiune. O să zică, dacă totuși vreau să rămân în România, mă duc acolo unde se poate face treaba, mă duc în politică. Da. E mai ușoară, într-un fel, dacă ai stomac rezistent, decât antreprenoriatul. Știi că l-am auzit pe George Simion la un interviu la Valeriu Nicolae. Când l-auzi vorbind într-un interviu, omul nu e nebun. El admite că zice niște chestii exagerate și a schimbat planurile alea, cu casa de 35.000 a dispărut. Nu mai e? Nu, acum sunt case la preț de producător. E mai bine, mai corect. E mai corect. E mai corect. S-a cam grăbit cu alea. I-au dat în cap toți. Eu cred că face parte din strategia lui de a străpunge prin establishment. Eu l-am auzit vorbind despre chestia asta, că establishmentul este foarte... Ce înseamnă asta? Partidele vechi, oamenii care sunt la putere dintotdeauna. Da. Dintotdeauna. Adică nu doar din 89, dinainte. Da, așa e. Și că singurul mod în care poți să străpungi prin cupola asta este prin tot felul de mesaje din astea care să-ți atragă o masă critică și abia după aceea mai vedem noi. Da. E un fel de fake it till you make it. Mm-hmm. Da? Și pe modelul ăsta, mie mi se pare că, spre exemplu, face și Elena Lasconi cu... eu aș spune că e o formă de curaj ce încearcă ea. Da, stai un pic. Dar uite-te puțin. Astea sunt niște caracteristici antreprenoriale. Da. La amândoi, nu cred că vreunul dintre ei s-a trezit acum 10 ani și a zis în 2024 eu voi candida. Nu. Un antreprenor își prelansează produsul înainte de a fi gata, de cele mai multe ori. A venit și Simion și a zis case la 35.000. Nu iese la 35.000. Dar a atras
a atras suficient public care să spună, cum e cu casa aia? Păi stai că îți dau o soluție, care e tot corectă, dar e mai rezonabilă, mai sustenabilă. Da. Vorbeai de alt exemplu de la USR. La fel, astea sunt caracteristici antreprenoriale, de a ieși și de a identifica o problemă și de a veni cu o soluție posibilă care apoi se reorganizează pe sustenabilitate. Da. Oamenii ăștia de care eu ziceam, ăștia sunt capabili să facă chestia asta mai bine decât orice politician astăzi. Vor veni lângă ei și vor mânca de vii. Pentru că ăștia nu mai știu decât să vorbească de combinațiile lor și pe limbajul lor de lemn care nu mai funcționează. Cu toți consilierii de imagine, tot uită să-și dea ceasul de la mână. Ai văzut-o pe aia? Avea telescopul stricat. Așa a zis. Revenim la IGDLCC îndată ce-ți spun despre sponsorul nostru, Darkom Energy, cei care ne garantează că nu ni se sting luminile din studio, adică nu avem niciodată pene de curent. Panourile fotovoltaice, invertoarele și bateriile sunt inima sistemului nostru energetic și cred cu tărie că sunt investiții importante, dar și rentabile. Cu acest sistem am economisit deja mii de euro la facturi, dar și mai important avem electricitatea garantată, fără fluctuații care ne pot defecta electricele și electronicele. Dacă ai în plan să construiești, să renovezi orice fel de clădire, inclusiv industrială, alege o soluție solidă de generare și stocare de energie. Noi colaborăm cu echipa Darkom Energy și îi recomandăm. Concluzionez, ca să nu mai mergem mai departe pe subiectul ăsta. Dacă nu reușesc întreaga clasă politică să găsească o soluție sustenabilă pentru câteva sute de mii de antreprenori, vor avea în ei nu oameni pasivi și asistați sociali, că nu-i tipul lor, da, ci oponenți pe următorii 10 ani. Nu pot abține, totuși trebuie să te întreb. Da. Îi mai dai prima șansă lui Mircea Joana? Depinde cine îl susține. Aș da prima șansă la nivel de calitate umană pentru că o cunosc. Mi-ar plăcea, dar ca în business. Tu vinzi ce vrea piața, nu ce-ți place ție. Dacă ți-ți place să asculți muzică simfonică acasă, zi-o pe șleau. Hai că nu suntem numai noi decât și 10 prieteni aici. Da. Ce să zic pe șleau? N-are echipă. Politică. Vorbesc de o echipă politică cu o echipă administrativă e necesară și cred că deja s-a întărit. Politică. Eu vorbesc că... Adică de aia s-a dus să întâlnească cu Ciolacu? Nu l-am întrebat. Nu cred că e cazul pentru încă un interviu așa de repede, îl mai las un pic. Da. Dar eu sunt tare curios, pentru că l-am întrebat aici în interviu, nu vreau să te țin prea mult pe politică, știu că nu-ți place. Și am zis, sunteți conștient că dacă câștigați alegerile, cel mai probabil următorul prim-ministru va fi de la PSD. Și zice, voi lucra cu... Doar că o să ne uităm împreună, facem o evaluare... Da, așa sună bine, doar că când te bagi în politică, e ca și când tu joci oină și deodată te-a pus să joci rugby, știi? Și regulile sunt altele. Și regulile din politică sunt legate de compromis politic de cele mai multe ori, care se transformă după aceea într-o cultură organizațională a clasei politice din vremea respectivă. Păi da, ne întoarcem la ce am zis mai devreme. Se poate, poți să o joci și antreprenorial și ca outsider, poți să o joci altfel. Că dacă toți zici că gata, ne ajunge cu tot ce a fost înainte, ar trebui să existe și un alt mod de a face lucrurile. Da, eu sper să capitalizeze niște categorii de oameni din societatea românească care să înțeleagă că au nevoie de un alt tip de lider dacă vor să supraviețuiască și să accentueze că nu mai e vorba de alegere, e vorba de supraviețuirea acelei categorii, care dacă nu este îngrijită, va dispărea sau se va micșora la maxim. Și aici vorbești de antreprenori. Antreprenori, freelanceri, meserile liberale, oamenii, diaspora, tânăra generație care își caută un loc într-o societate pe care nu înțelege. Sunt femeile care nu au încă acces suficient și dacă se împiedică acest proces de egalizare a meritului, nu prin faptul că ești femeie sau bărbat trebuie să ai o diferență, astea se întorc, ele nu stau locului. Deci ori te duci în sus cu ele și le rezolvi, ori te întorci 10 ani înapoi. Și atunci eu cred că dacă ar reuși să capitalizeze acest pericol adevărat al întoarcerii în timp, de fapt, că ne întoarcem, tendința la anumite zone să ne întoarcem în timpul lung să avansăm, dacă nu schimbăm ceva, s-ar putea să aibă niște parteneri
masivi în zona de votare. Dar tot cred că îi va trebui o structură politică care să înțeleagă și să facă combinațiile. Nu cred în politica fără combinații, din păcate. Nu cred că există. Niciunde nu cred că e, doar că acolo sună mai frumos, că în vest o fac să sune mai politically corect și nu vorbesc așa barbar ca noi, că o fac de mult. Am citit un pic despre Keir Starmer, spre exemplu, șeful laburiștilor, felul în care l-a eliminat pe Corbyn e epic. Deci, în lupta pe putere în interiorul partidului, timp de 2 ani l-a vânat pe ăla până când l-a scos din partid ca să ia loc. Da. Păi așa se și spune. Tu nu cu adversarii politici trebuie să te lupți, cu colegii de partid. Da. Și că a ajuns prim-ministru, prin prima oară au scos conservatorii de la guvernare. Dar vezi, și partidele cumva au un soi de meritocrație, doar că meritocrație e cine mai prădător. Da. Și când devii prădătorul principal, toată lumea vine și spune, gata, șeful, tu ești șeful. E tot o meritocrație, dar pe alte valori decât avem noi. Nu e pentru căței, e pentru lupi. Da. Mai spune crocodili și lupii. Și lupii sunt un pic cam locotenenți pe acolo, nu? O țin minte pe asta. Hai că crocodilul nu are nicio... El doar stă acolo și când ești acolo te-a executat. Nu mai există, că erai verișor cu celălalt crocodil, la revedere. Bine. Hai înapoi. Înapoi la macroeconomie, da? Macro. Nu vreau neapărat macro, ci pe mine mă interesează când stau de vorbă cu tine să înțeleg cum ne punem banii, cum ne punem efortul, cum ne punem timpul, pentru că ultima monedă e timpul. Da. Și dacă ne dorim mai mult decât să treacă luna și să ne luăm leafa, că mai suntem câțiva prin țara asta care nu așteptăm doar să vină pensia mărită și după aia să o plătim dublu la supermarket. Eu am mai zis chestia asta. Mama s-a săturat să-i mărească pensia. Mama a zis, eu nu mai vreau să mărească pensia, eu vreau să-mi ajungă banii când mă duc acolo. E o observație sănătoasă. Da. Opriți creșterile la nivel de consum, opriți-le și stagnați-le pe alea, că degeaba îmi creșteți mie cu 3%, că oricum cumpăr mai puțin. Dar vin niște majore de pensii. Deci ai pe de-o parte un 30% din economie, oameni ca noi, probabil cei care se uită la noi, care mișcă niște lucruri și nu așteaptă să vină leafa, după care mai e o bucată foarte importantă care depinde de productivitatea ăstora și cărora li s-au mărit majore de pensii și salariile de la stat care sunt în continuare superbe. Și atunci, în contextul ăsta, cine mai rămâne? Unde mai e productivitate în țara asta? Adică cine mai produce ceva? Pentru că deocamdată noi pe partea asta de fonduri europene parcă am mai reușit să luăm câte ceva, dar parcă tot nu ne ajung. E o soluție să intrăm în niște proiecte mai mari. E o soluție să accesăm banii mari ai Uniunii Europene și sper să fie accesate în masă, pentru că se cam și termină acum, se cam termină fondurile europene, se va schimba pe metodologia de OCDE, care încă nu știm exact dacă aderăm, dacă nu, cum se vor da. Deci fondurile europene sunt pe final. Perspectiva mea sunt că sunt pe final. Deci asta ar fi o mare oportunitate. Oamenii nu înțeleg chestia asta, că fondurile astea de preaderare, noi nu mai suntem o țară săracă. Exact. Noi nu prea mai intrăm acolo la hai să spray and pray, știi? Exact. Udă până când crește ceva acolo. Deci asta ar fi o primă mare oportunitate. Okay. Fondurile europene, absorbția masivă a fondurilor europene pe mai multe leere, de la mic, mediu, măricel, mare și super mare, gen 50 de milioane, fabrici de toate, ca să putem să începem să devenim mai autonomi și să avem o capacitate de export mai mare față de Ucraina, față de Bulgaria, față de toți vecinii noștri cum putem. Deci asta o și văd cea mai mare oportunitate. A doua mare oportunitate în creșterea valorii este în parteneriat cu țara asta să creștem percepția de brand românesc împreună cu brandul de România. Asta mi se pare iar o oportunitate, pentru că începem să devenim interesanți. Da. Încep să vină tot mai mulți influenceri pe aici să spună că suntem o perlă ascunsă a Europei, ce mișto e, avem un mix interesant. Eu tot vorbesc de ani de zile de mixul ăsta care ne reprezintă și care e interesant când te duci afară. Oamenii când îl aud zic, aș vrea așa ceva pentru că e chiar unic. E o gură de aer proaspăt. Și pe acest flux de oameni care vin la festivaluri, la evenimente, la conferințe sau pur și simplu în city, cum le zice, city break-uri din astea, să reușim să începem să exportăm un program național mare în care să reușim să exportăm nu doar turism, și să exportăm brand de România. Asta mi se pare
nu pe termen scurt, nu e pe un an de zile, dar e pe un 3-5 ani de zile, șansa noastră de a ne crește prețurile și de a vinde în Europa produse care sunt suficient de calitative, dar la prețurile lor. Și o altă mare oportunitate pe care o văd este integrarea... De ce? Nu e suficient de scump la noi acum? Păi, marjele pe care noi le avem în România sunt mult mai mici decât dacă am face export. Și volumele. Încă? Da. Noi suntem păcăliți uneori de anumite bucățele. Zicem, am cumpărat iaurt acolo și a fost mai ieftin decât în România. Dar sunt doar bucățele de informații, sunt doar niște articole. Nu ne uităm la întregul coșul de cumpărături și mixul din coșul de cumpărături. Și atunci suntem de multe ori și păcăliți. De asta ne păcălesc și ăștia cu... de fapt cu cât a crescut consumul, că nu ne bagă toate elementele sau nu ne bagă suficiente, procentele nu sunt bine calculate și noi vedem în buzunar că nu ne mai ajung și ne zic la televizor că stați mai bine, e pe plus cât v-am dat noi în plus față de creșterea nivelului de coșului de consum. Și o altă oportunitate pe care o avem este punerea tinerei generații cât mai rapidă într-o zonă lucrativă și crearea unor ecosisteme, niște epicentre de incubare, accelerare, finanțare a noilor economii, mai ales a noilor economii, tot ce înseamnă tehnologie. Noi nu ne dăm seama ce multă valoare avem în tânăra generație în înțelegerea utilizării și fructificării tehnologiei. Și asta e cea mai mare marjă, cea mai mare valoare adăugată, cea mai mare scalabilitate. Noi dacă am putea să scoatem 100 de unicorns în România, într-un efort semi-colectiv, adică nu ne trebuie mulți stakeholderi. De unde? De unde, Cristi? Sunt o grămadă de bani care vin pe accelerare și pe inovare. Sunt o grămadă, doar că ei sunt folosiți prost. Eu nu vorbesc acum ce am putea să facem noi doi. Noi doi nu putem face nimic decât să ne avem grijă de familia noastră, de business-ul nostru și de noi. Eu vorbesc acum de niște soluții care sunt pe masa asta care se numește România și care, dacă am reușit să le fructificăm, să ne punem la același obiectiv, am putea să facem din nimic, din rahat bici, din puțini bani, multă performanță economică. Ne lipsește, ne arde stilul ăla de lucru în care 2-3 studenți se pun la un loc și dau drumul la o chestie peste noapte și poimâine fac bani. Sau... Nu, ăia sunt. Ăia sunt. Și știu foarte mulți, că îmi scriu foarte mulți. Ne lipsesc layerele, straturile următoare. Așa. Cei care vin prima dată și angel investorii care să fie conectați împreună și care să spună îți dau 20.000 să duci mai departe puțin acest minimum viable product, fă să meargă. Ne lipsesc incubatoarele funcționale, că am primit bani de la fonduri europene și avem clădiri goale o grămadă, dar nu avem incubatoare funcționale care să funcționeze pe post de academii de business. În care aud de incubatoare de la toate instituțiile. Păi noi am înțeles că incubatoarele sunt niște clădiri de astea în care intră cineva și le incubează acolo, bagă și de acolo iese unicorn. Da. Nu. Incubatoarele sunt niște contexte, niște comunități vii care îți schimbă mentalități, te pun în legătură cu alți oameni, îți aduc furnizori, îți aduc angajați, îți aduc cofondatori. Okay. Apoi acceleratoarele care zic, ăsta deja e pregătit să băgăm bani în el să crească. Apoi fondurile de investiții care sunt specifice pe zona tehnologie. Sunt puține. Ți-am spus eu, când am stat în Frankfurt, aveam pe o stradă doar 84 de fonduri de investiții. 84. Noi avem vreo 4 sau 5 VC-uri, vreo 4 sau 5 private equity active, că unele sunt pur și simplu, au băgat banii și acum iau doar banii de management și stau liniștiți și protejează banii respectiv, că sunt în derulare. Pentru că noi în continuare avem în țara asta cultura că dacă vrei ca banii tăi să fie în siguranță, ori îi dai statului pe 6 și un pic la sută. Which is fair. Which is fair. Corect, tăiați de înapoi. Nu? Au început să crească dobânzile și pe la bănci, deci îi ții în bancă. România au în bănci, nu mai știu cât erau, 180 de miliarde? E tot o chestie de încredere și de lipsă de informație. Dacă tu ai avea mai multe informații și mai multă încredere în alte contexte, nu i-ai plasa? Ba da, dar cine își bate capul? Lasă-mă că-s acolo în bancă. Dacă se uită pe final de an și vede că a plătit comisioane de X și a primit o dobândă de Y și a rămas mult mai puțin, dar cât se uită? Eu n-am prea pățit să mă întâlnesc cu cineva să-mi spună, dom'le, am făcut o analiză a băncii. Uite cât am câștigat. De fapt, am câștigat 1,8. N-am pățit așa ceva. Nu vorbește nimeni pentru că nu interesează. Și nu interesează pentru că sumele sunt atât de mici și valorile lor sunt atât de mici puse acolo, încât nici mai contează că ai luat 1,80 lei sau 4,20 lei. Păi și cine ar trebui să facă asta? Cine ar trebui să creeze aceste comunicare între straturile astea? Pentru că
Eu mă pregăteam să-ți spun că ar trebui să desființăm bacalaureatul și 3/4 din facultăți și să învățăm pe oamenii ăștia să supraviețuiască într-o lume care nu o să mai aibă nevoie de 90% din joburile de astăzi. Eu aș spune să păstrăm bacalaureatul, dar cu altă curiculă. Așa, bacalaureat așa cum e acum e praf, e inutil. Eu vreau testare în fiecare an. Testare dacă ești bun antreprenor. De ce nu în fiecare săptămână? Sau în fiecare săptămână. Eu vreau testare. Hai să zicem că în fiecare săptămână testez doar o bucățică. De ce în fiecare săptămână? De ce nu în fiecare oră? Pentru că am momentul ăsta tehnologia să urmăresc un elev, un student Fair enough. În fiecare secundă. Fair enough. Așa e. Corporațiile fac asta. Așa e. De ce nu face școala? Ca să scoate niște oameni, să-l vadă unde s-a potignit, să-l ajute, să-i dea timp de reflexie dacă are nevoie. Adică avem nevoie de straturile alea de oameni și mă bucur că mai sunt niște studenți care vor să se îmbogățească măcar sau să schimbe lumea sau să găsească fete. E o combinație. E o combinație între toate. Plus faptul că ei văd niște lucruri și curge în ei ceva. Dar asta, din nou, statul n-a avut niciun merit și n-are niciun merit pentru chestia asta. Pur și simplu sunt unii niște doers originali, nativi, care tot timpul vor face chestia asta. Dar, întorcându-ne la examinări, eu cred că examenele sunt foarte bune și tehnologia, cum ziceai, ne ajută. Curicula e foarte veche. Oamenii ăștia nu învață nimic la școală ce le folosește pe bune după aceea, nu învață instrumentele pe care trebuie să le mânuiască, nu învață colaborarea, nu învață, și nici noi n-am învățat colaborarea, competiția doar. Ăla a luat asta, a luat asta. Lipsa de... și modul în care se lucrează într-o echipă se învață. Ne întoarcem la același mare cuvânt pe care îl urâm cu toții. Fără să ai un plan de țară, e foarte complicat să ai un plan de comunități în această țară. Dacă n-ai nici plan de comunități, n-ai nici plan de oameni să crească. Toți suntem într-o mișcare browniană pentru că nu e nimic fix. Nu e nimic fix nici azi, nici țărușul nu a fost aruncat peste 10 ani de zile ca să știm că mergem într-acolo. Dacă zicem că mergem într-acolo și zicem că astea sunt industriile pe care le stimulăm, aici dăm bani. Dacă știm că astea sunt meseriile pe care vrem să le stimulăm, aici formăm și aici plătim bine. Dacă știm că astea sunt mijloacele prin care ajungem acolo, pe astea le dezvoltăm. Dacă asta e infrastructura de care avem nevoie, ne întoarcem tot acolo. E ca și când, la nivel mai mic, dacă n-ai un plan de familie, e foarte greu să spui și să-i judeci pe fiecare în parte că fiecare se mișcă random pe acolo. Pentru că tu nu ai proiectat niciun viitor al familiei la care să ne oprim câteodată să spunem, m-am îndepărtat, hai mă înapoi. Fie că îmi lipsesc resursele dacă mă îndepărtez de linia roșie, fie că simt că mă îndepărtez și vreau să ajung acolo împreună cu ceilalți. Oricât de puțin ne place, suntem totuși statistică. Pe numere mari, suntem foarte previzibili. Noi ca oameni? Da. Foarte, foarte. Adică ieșirea din aleator, să fii agil, să fii mai șmecher decât ceilalți, funcționează pe distanțe foarte scurte. Da, suntem prea rar tregi, prea rar vii. Adică? Trezi viu. Treaz și viu. Adică și treaz în sensul de conștient, dar și viu în sensul de tonic, pregătit. Okay. Acum, să fac. De multe ori suntem... Ce? Ce s-a întâmplat? Nu suntem conștienți, ni se întâmplă viața și când vine cineva spune, acum așa, păi că mă, joi am tenis, mă. Da. Știi, nu suntem fit, nu suntem pregătiți și dacă vine momentul să facem ceva, stai puțin că n-am pantalonii potriviți, că... Astăzi filmam într-un șantier cu cineva care furnizează o tehnologie nouă de construit, foarte faină. Pierdere aproape zero, elegant, curat, super mișto și-a îmbunătățit tehnologia, i-a adăugat o chestie nouă ca să fie și mai bună. Stăteam de vorbă și zice, băi, și zic, ce vezi în business crește? Și zice, crește încet așa, dar crește. Și zic, zi mersi măcar, crește. Și zice, da, oamenii foarte greu, adică nu înțeleg suficient de bine chestia asta și le tot explicăm și zic, fii atent, mi-am să aminte de o chestie. În 2010, eu spuneam că smartphone-ul e viitorul. La televizor. Și mai puțin de 10% din români aveau smartphone. Da. Și eu ziceam că gata, de mâine toată lumea va... Nu chiar, dar poi mâine sigur. A mai durat încă 3-4 ani. Da.
Sunt multe lucruri pe care și noi le vorbim acum, pe care noi credem în bula noastră mică, în care există o viteză, o accelerare a acestor lucruri, că se vor întâmpla imediat, dar rezistența e mare. S-ar putea ca unele lucruri să se întâmple peste 5 ani. O să uite toată lumea de interviul ăsta, o să ne înjure primele 2 luni că speriem pe nu știu care și o să uite peste 5 ani de zile că, uite, aș fi putut să mă pregătesc, că până la urmă rolul acestor conversații este să deschidem mințile. Nu neapărat să spunem că avem dreptate, ci să deschidem mințile asupra unor perspective la care dacă începi să gândești și să începi să aduni mai multe informații, poți să-ți iei o proprie decizie și poți să îți faci o proprie strategie pentru a naviga mai bine. O strategie proprie, da. Cristi, dar strategia asta individuală, încă o dată, mă întorc la ce ai zis tu, oricât de puțin ne place să fim, mai ales noi ăștia care suntem antreprenori, să fim puși la grămadă, dacă nu este aliniată cu o strategie generală, națională, nu știu, mai mare, e mișcare browniană, cum ai zis. E o țară de supraviețuitori. Fiecare face Suntem o țară de supraviețuitori. Fiecare... În condițiile în care eu am șansa asta, cu experiența de jurnalist, creator, când țopăi dintr-o industrie în alta, că merg pe un șantier, mai merg la un târg pe afară, văd în fiecare domeniu în care mă duc, văd vârful. Vârful este de cele mai multe ori, mai mult de 3/4 din inovație nu este implementată, se aruncă la gunoi. Vezi chestii și zici, ce tare a fost chestia aia. Nu se întâmplă nimic, moare pe raft. Moare pe raft? N-a mers. La noi n-a mers. N-a vrut nimeni. Inclusiv în America, nu doar la noi. Da. După care, din alea care intră, le ia ani de zile să o vezi implementată într-un produs pe care oamenii încep să-l folosească. Din nou, paralela cu smartphone-ul. Păi uite-te la AI acum. Marele hype pe care l-a avut ChatGPT, după care ne dăm seama că el în practică are limitate răspunsurile și competențele și cât o să ne mai ia ani de zile până când o să-i dăm utilitate practică pentru a-ți răspunde acurat, conversațional, respectos și care să reușească să-ți dea într-un timp mai scurt mai multă informație și la un cost mai mic decât ar putea să o facă un operator call center, poate. Deci o să dureze încă... Până publicăm noi asta, mie că apare ChatGPT 5 și te contrazic după aia. Da, oricât de multe advancement-uri aduce un large language model, el este un model preantrenat pe niște baze de date cu încercarea lui de a face, hai să spunem, niște vector database în care să pui informațiile, dar niciodată nu o să poată să țină pasul sau să facă lucrurile mai repede decât au făcut alții care se ocupă de vector database de 20 de ani. Deci, aceste large language models vor rămâne baze conversaționale antrenate pe niște date specifice și vedem deja diferența între cum răspunde OpenAI față de cum răspunde Llama sau cum răspunde Gemini, pentru că sunt antrenați pe baze de date mari diferite, unii mai conversaționale, unii mai academice, unii mai orientate pe shopping și pe beneficii. Deci ele vor fi un layer în acest strat de AI, dar un layer mare de bază pe care o să plătim subscription sau eu știu ce o să plătim în viitor. Însă trebuie construite celelalte straturi. Și celelalte straturi... Alea cu inflația de care ți-am zis, l-am luat de pe Perplexity, care face și căutarea online, de exemplu, după care o trece și printr-un filtru de AI și plătesc subscripție ca să o facă cu Llama 3.1, ăsta nou, pe modelul mare, mult mai precis decât aberațiile de pe ChatGPT și sunt convins că următoarea iterație o să fie și mai și tot așa. Da, dar nu o să fie, în mare parte, nu o să fie meritul doar celor de la Meta prin Llama, ci o să fie meritul celor care reușesc să suprapună agenți multipli care să supravalideze informații, să le pună pe clustere diferite, să lege informațiile. Aici va fi mare oportunitate în AI. Large language models vor fi bază pentru noi toți și poate clientul va putea să aleagă între una alta sau cealaltă, că le putem integra pe toate. Oportunitatea este pentru mii de companii să creeze pe nișe specifice aglomerări de date specifice cât mai personalizate pentru ca în fața clientului să poți să-i răspunzi ultra personalizat. Deci acum este etapa ultra personalizării. Să poți să spun lui George exact ce are nevoie, exact ce caută, fără să mai trebuiască să-l chinui să dea click-uri pe site sau să se plimbe pe acolo și să nu găsească filtrele pe care le are vocal și verbal într-o conversație. Total de acord. Apropo de chestia asta, l-am auzit pe Mark Zuckerberg zicând o chestie foarte tare. Omul a devenit dintr-o dată mult mai credibil, nu mai pare reptilian mai așa uman, ultima vreme. nu? Ai văzut? Da. Ai zis o chestie săptămâna asta, zice că toată lumea se miră de ce am oferit Llama 3.1 gratis, inclusiv modelul mare, ăla de 400 de miliarde de parametri. Și zice,
Nu vi l-am oferit gratis. Vi l-am oferit să-l faceți mai bun. Da, vi l-am dat să-l folosiți și să-l faceți voi mai bun. Mai vorbim noi mai încolo cum o fi gratis. Ca așa a fost și cu Facebook. Normal. Sau văd eu de unde iau banii. Exact. Nu vă bateți voi capul. Hai să o coborâm un pic mai jos. Da. Toate astea pe care le-am vorbit noi până aici se leagă de băiatul ăla, nu-i dăm numele și nu spunem business-ul, care ne-am văzut recent, care face fix chestia asta. Un român care a făcut niște bani în străinătate, s-a întors în România din diferite motive, i s-a părut că e oportunitate aici, a luat niște tehnologie de genul ăsta și acum încearcă să creeze plus valoare și o să scoată probabil din câmpul muncii niște din aia în spatele tastaturii care făceau așa, că lucrează la un produs de... Da, tot timpul. Tot timpul schimbările tehnologice au anulat anumite meserii. Apropo de valoare adăugată, și atunci a fost, nu mai știu prin ce an, a fost revoluție și revoltă și grevă a tuturor telefonistelor când a apărut primul IVR și prima centrală digitală. Da. A fost circ. A afectat o grămadă de familii. Pe bună dreptate. Dar curba valorii adăugate începuse să scadă. Nu mai merita să plătești pe cineva să facă asta și după aceea toată lumea și-a văzut de drum și a fost foarte mulțumită când răspundea cineva și nu mai trebuia să te întrebe cineva. Vorbim. Clienții până la urmă au fost bucuroși. Câțiva întotdeauna sunt afectați de aceste schimbări, de aceste elemente disruptive de tehnologie. Dar nu avem cum să ne uităm la ele și să ne plângem, să ne creăm o imagine de vai, e distrus totul, toți vom muri. Nu! Acele verigi slabe ale economiei, care nu mai sunt puternice cum erau, sunt pe cale să dispară. Și m-ai întrebat ce avem de făcut și unde să plasăm banii. Și îți răspund acum că are legătură. Mai aveai o întrebare, nu? Nu, am o cireșică să o pun peste chestia asta. În timp ce vorbeam, mă gândeam unde am văzut ultima oară liftieră. Îți spune unde? La Palatul Parlamentului. Da, frate. Da, mă, acolo nu se dă afară niciodată liftiera. Tu știi? Deci, la Palatul Parlamentului sunt ca o liftieră. Dar două etaje doar, să ne înțelegem. Și un demisol. Deci te urci în lift, și nu un lift mare. Și există o persoană care te întreabă, la ce etaj? La 2. Și apasă pe butonul la care tu ai putea să apeși. Da. Dar ăla e un job. Am rămas. Băi, nene. O să ne înjure doamnele care lucrează acolo. Am văzut un film din anii 60 din America. Recomand. Apartamentul. Nu știu că l-ai văzut. Băi, nene. Se îndrăgostește personajul principal de liftieră. Și dispare poziția. Nu. Chestia aia în ziua de azi nu mai e cum. Știi? Și în relația asta se mai interpune la un moment dat și o secretară. Și ăsta era operator introducere date. Și când vorbea cu șefii lui, vorbea prin centralistă. Aoleu. Da, băi, trebuie să vedeți filmul. Deci Apartamentul e o comedie foarte șmecheră, nu pentru vechiturile astea. E foarte mișto jucat. Anyway, așa, te-am întrerupt. De la ce? Ziceai ceva când am zis cu liftul. Ziceam vorbeam de în ce să ne plasăm banii. Da. Atunci când ai ceva bani, în perioadele de schimbare fundamentală, cel mai mare randament pe termen mediu îl ai când plasezi bani în tine. Adică... Eram sigur că asta o să zici iar. Păi nu, dar nu iar. Acum o zic mai tare. Nu. Mai îți dau încă două care sunt alternative. Cripto. Dar în perioada asta în care totul se schimbă, când tu n-ai certitudinea că jobul tău va mai exista în viitor, că o anumită competență pe care o ai insuficient dezvoltată va fi mult mai prețuită sau cele pe care le ai devin automatizate și nu mai sunt valorizate. În momentul în care îți dai seama că tu, în economia viitorului, pe care mă gândesc că te gândești să o înțelegi, ai putea să faci mai mult decât acum. Deci ori de frică, ori de oportunitate, ori în mijloc undeva de dorință de a învăța altceva ca să te pui într-o poziție mai bună. Astea sunt lucruri pe care, dacă nu le faci, garantez că orice randament pe care le iei de la bancă sau de la plasamente o să fie nimic în comparație cu lovitura pe care o iei când ești irelevant. Deci tu poți să plasezi 10.000 de euro, eu știu unde, să-ți dea aia 6%, fă socoteala aia 600, impactul a 600 față de faptul că tu nu mai ai ce face 5 ani de acum încolo, că tu ai pierdut trenurile și ești deodată victima unei economii noi în care nu te mai înțelegi. E ca și cum ți-au dat ăștia cancel. Da, e cancel la viață. E cancel la viață și de asta spun că... Bă, cred că știu cum e. Tu știi cum e? Nu, că la tine n-a fost
că nu știai ce să faci. Doar a fost o perspectivă, dar gândește că tu nu dorezi nimănui. Gândește să-ți ia cineva o bucată de creier ca tot ce faci tu acum să nu mai fie valoros. Păi în momentul și tu să zici, păi și eu ce fac? Păi nu știu, tăticu, n-ai văzut-o pe asta venind? Și tu zici, nu. Bă, lumea te întreabă, ai ceva să vinzi? Și tu zici, nimic. Că nu știu să dau nimic. E și mai crunt decât tu să spui, bă, eu sunt tot ăsta. Da, așa eram. Nu, la tine a fost, eu sunt tot ăla și ăștia, acum nu te mai vedem tot ăla. Bă, da, sunt tot dar ăla. măcar am luat așa un sample de ce înseamnă să fii anulat la viață și puțină lume înțelege dacă vă ajută la ceva experiența cuiva care și-a luat-o peste noapte. Eu cred că așa o să vină pentru foarte mulți oameni. Acum, sunt convins că și liftierele de la Parlament sunt într-un sindicat. Frățioare, știi vorba aia, dacă nu te smerești singur, te smerește viața? Da. Mai curge-o pe asta. Dar stai puțin. Am înghițit-o. Bine cu forța. Da, cu forță. Păi altfel cum? Bă, tu mai fi dat vreo 10 Tu știi pe cineva care a făcut-o de bunăvoie? Nu chiar într-un proces de ăsta super asumat, ci așa, de prevenție. Știi cum zicem noi? Hai să mai luăm o vitamina C hai să mai luăm o vitamina C de amărăciune, hai să mai ne gândim la lucrurile astea. Bun, deci asta cu adaptarea, pentru că vine schimbarea, ne-am mai vorbit despre chestia asta și se investește în tine ca să fii pregătit pentru așa ceva, din nou, pare banal. De-aia vorbim și de școală și de toate lucrurile astea, pentru că lucrurile se schimbă. Ce mă preocupă pe mine, că mă uit la toată povestea asta, este că eu să fiu din nou la 18, 20, 22, 24, 30 de ani, eu aș fi, scuză-mă pe mine, aș fi căcat pe mine. Da. Și mă uit la oameni care sunt acum într-o situație în care se uită în stânga, în dreapta, în sus, în jos, este peste tot, este pericolul irelevanței este ultima problemă. Totul este neclar, confuz, cu risc. Cum era, mă? Că e generația care trăiește e undeva, ești într-un purgatoriu din ăsta continuu. Nu e clar încotro te duci. Da. Nu e nimic clar și precis. Și atunci, în astfel de situații, oamenii de obicei știi că iau doar decizii aiurea. Pe termen scurt. Iau numai că sunt pozițiile doar aprinse, știi, nici măcar faza scurtă. Și atunci ce pare astăzi, ce spune nu știu care, ești influențabil de știri, ești influențabil de headline-uri, ești influențabil de ce zice vecinul, pentru că n-ai niciun fel de destinația ta. Și atunci... Ce faci într-o situație asta? Pentru că o denumire pentru cei că există și un joc. Limbo. Ești undeva suspendat. Nu știi încotro. Eu încotro mă duc. Ce fac? Ăștia vin să mă sperie cu AI-ul, școala e de căcat, părinții zic numai tâmpenii că habar nu au. AI-ul va aduce mai multe joburi și mai multe oportunități decât credem. Large language models existente vor crea baza a milioane de joburi noi și de business-uri noi. De data asta nu business-uri de sute de mii de oameni, ci sute de mii de business-uri de 2, 3, 5 oameni. Se schimbă paradigma asta a numărului de oameni într-o companie. Sunt tot mai puțini, dar expertiza lor specifică și valoarea lor adăugată devine tot mai mare. Îți răspund imediat la întrebare, stai să-ți termin cu investițiile. Ce facem, unde investim? Deci pe locul întâi pentru mine, în situația în care suntem acum, înainte era pe locul întâi, dar așa, la distanță apropiată de altele, mai aveai opțiuni. Acum e de departe cea mai valoroasă investiție să investești în tine pentru a-ți dezvolta competențele din economia viitorului, pentru a-ți dezvolta strategia de viață sau strategia de business and so on. 2. Să plasezi banii în niște lucruri care pot să ieși repede, iar titlurile astea de stat și zonele astea îți dau suficientă valoare în care și destul de repede să poți să ieși. Deci, noi râdem, dar sunt interesante. Sunt bune. Nu, am zis de la început, n-am râs. Am zis doar că omoară piața privată de atragere de capital. 3. În business-uri, hai să spunem așa, validate, francizabile, cu sume cât mai mici posibile pentru nevoi de bază. Care se investește, adică? Să faci ceva lucrativ, pentru că e destul de mare randamentul, mai ales la business-urile care au fost validate și ai foarte multă informație, cum să gestionezi, trebuie doar să o localizezi în piața ta. O franciză micuță, medie, nu depășesc. Uneori ajungi la 25.000, 10.000, 5.000, depinde de... Sunt tot felul de francize, trebuie căutate pentru că alea sunt zone de aur neșlefuite la tine în oraș. Deci asta e
o activitate lucrativă, documentată, întotdeauna depășește randamentul unui plasament pasiv. Să ne fie clar. Adică, dacă nu știi, n-ai o idee foarte bună de business în momentul ăsta, dacă nu ai un plan foarte clar, dar știi că vrei să faci ceva, măcar începe cu o franciză și mai și înveți cum se face business-ul pe un manual, pe o metodă testată deja și reverificată de cineva. Exact. Pentru că o franciză îți rezolvă niște gropi masive în călătoria ta antreprenorială. Produsul e validat, metoda de vânzare e validată, rețeta e validată, tipul de clienți este validat, manualul de operare, tipul de angajați de care ai nevoie, bugetul estimativ de cheltuieli și de venituri, tipul de localizare. Deci ai o grămadă de lucruri pe care altfel tu ar trebui să le dibuiești în ani. Deci o scurtătură și randamentul întotdeauna mai mare. Dar presupune să vrei să înveți cum se face treaba asta, că nu știi. Dar se poate învăța, adică ai 80% din knowledge gata funcțional. Și nu trebuie să te stresezi tu prea tare cum să-l inovezi, cum să-l transformi, pentru că are manualul foarte clar. Trebuie să operezi. Exact, ești operator de franciză, nu ești generator de franciză. Deci și nu e așa de stresantă chestia asta în condițiile astea. Dacă tu respecti franciza, o să meargă. Acasă, să-ți vezi copilul, să te întorci înapoi, mai lași pe cineva în locul tău. Mi se pare cea mai under the radar opportunity în România. Pentru că îți dă, doar un antreprenor știe cât de mult s-a chinuit să seteze toate lucrurile astea în ani de zile și tu le primești pe gratis sau cu câteva mii de dolari, operează-le doar. Da. Asta era a treia. Și a patra ar fi, hai să spunem, zonele colective investiționale. Ce înseamnă colective? Eu cred că fiecare om care are un pic de rezerve ar trebui să se adune într-o comunitate de oameni care să aibă putere și leverage investițional, dar și decizie mai asumată. Am început să văd oameni care se grupează pe segmente. Fac un grup, eu am 5.000 de euro, dacă mai e cineva care mai are 5.000 de euro de investit, să ne facem împreună, să ne luăm deciziile împreună și să plasăm banii. M-am uitat la ei de vreo 2 ani de zile. Printre cele mai sustenabile randamente. Sunt mai multe minți, învață în tot procesul ăsta foarte mult, pentru că vine fiecare cu câte o informație. Deci e și învățare, e și randament peste medie, e și foarte mult safety, pentru că vine fiecare și vine în tot timpul un grup, mai sunt 2-3 care sunt negativiștii. Și oamenii învață să vadă riscurile, că investițiile presupun înainte de toate riscuri. Deci mi-a plăcut mult comunitățile astea ad hoc create, adică vine cineva și spune eu sunt ăsta și se adună în acea comunitate undeva între 20 și 50 de oameni, nu mai mulți, că după aceea iese haos, și încep să vorbească despre lucruri pe care, uite, noi le vorbim aici tot din informațiile de ieri și ei se adună și le vorbesc de informațiile de ieri și încep să gândească. Deci mi-a plăcut cel mai mult treaba asta. Eu sunt recunoscător celor care se uită la noi, dar să nu creadă că discuția asta a noastră, într-adevăr cu publicul aici la masă, este suficientă pentru ei, pentru că publicul ne poate comenta la comentarii, dar nu este o discuție live, nu este o discuție interactivă directă în care să putem să fim colaboratori în chestia asta. Deci încurajăm și eu încurajez pe cât mai mulți oameni să-și găsească punțile astea de a lucra împreună, de a comunica. Și de a lua informațiile de aici ca referință, ca punct de start și poate chiar ca subiect de discuții între ei. Adică în loc să vină cineva și să înjure că eu știu ce, mai bine să caute puțin sursele și ce spunem noi aici, să vadă dacă au un pic de relevanță, dacă ar putea ajunge prin argumentele noastre la o concluzie asemănătoare și dacă nu cumva prin discuția acelui subiect, fără să înjure imediat că nu seamănă cu ce crede el și să discute acel subiect cu încă 10, dacă nu cumva primește mai multe perspective. Cred că așa funcționează elvețienii. Le-ar fi mai ușor decât să îți arunci supărarea pe un coment ăsta de lasă-mă că eu știu ce, să preiei tensiunea informației noi pentru a o șerui cu alții și pentru a vedea cât de mult te îmbogățește. Da. E de 10 ori e alt efect. Dar vezi, asta e tot o alegere personală. Vrei să arunci, să vomiți pe cineva și să nu vezi nimic? Dimpotrivă, să-ți întărești o idee limitată pe care o ai, din perspective limitate, sau să o iei de acolo să spui nu e nici adevărată, nici falsă, dar hai să mai discut cu încă 10. Sau să te uiți pur și simplu și să zici, că știam eu că ăștia-s pe lângă, habar nou. Și să zici... Și s-ar putea să fim pe lângă la anumite lucruri și asta e și frumusețea, că până la urmă democrația asta și înseamnă. Rațiu spunea că o să lupte până la ultima lui picătură de sânge pentru ca tu să poți să
fi în disacord cu mine, în neacord, să nu fim de acord și tu să poți să spui treaba asta și eu să... Dar să o spunem lucrativ, să o spunem din dorința de a crește, pentru că altfel nu facem altceva decât dărâmăm din puținul pe care îl avem. 3 cărămizi, dă-le și pe la jos. Și după aia ne mirăm că nu avem catedrale. Acum trebuie să recunoaștem că performanța adevărată a comunismului în țara asta a fost distrugerea încrederii între oameni. Dar tu gândești dacă ar fi fost niște lideri de opinie mari români care să fie stimulați și împuterniciți de toată masa asta de diaspora. Păi noi am fi avut speakeri în toată Europa peste tot. Pentru că oamenii ăia ne-ar fi recomandat pe noi, ne-ar fi share-uit. Nu, noi primim tot timpul din America share-uri de la nu știu care, că ăla a fost deștept. De ce? Pentru că din America există această cultură de, bă, noi suntem toți deștepți, ăsta e cel mai bun dintre al nostru. Luați-l, mă, exportați-l. La noi nu. Ăla e deștept. Azi, mă, dar ăla e prostul. Azi, mă, că știm noi pe altul. Deci, noi ratăm atât de multe oportunități aruncând cu mizerii în țara noastră, aruncând cu mizerii în nația noastră, aruncând cu mizerii în istoria noastră, aruncând cu mizerii în credința noastră, aruncând cu mizerii în valorile noastre contemporane sau trecute imediat. Pentru că dăm cancel foarte ușor oricui. Și nu e vorba doar de mine. Dar cu ce ne ajută? Eu mă întreb, mai întreb pe mine din discuția asta. Dăm cancel nu prea ușor. Trebuie să recunosc că am stat și m-am gândit zilele astea, aveam și eu niște bad vibes în legătură cu Nadia Comăneci. Știi că în ultima vreme mai văzut-o într-o reclamă la margarină, nu mai știu ce a mai făcut, până și unde. Băi, când Rahatul s-a dus în ventilator la Jocurile Olimpice, cât ea de cetățean american, te-ai văzut pentru cine s-a luptat? Da, mă, da. Uite, mi s-a ridicat părul pe mine. Da. Deci, uite, Da. Deci când am văzut-o pe Nadia Comăneci cât de feroce s-a luptat pentru medalia de bronz a Anei Bărbosu, am zis, bă, noi nu cred că o merităm. A doua oară, știi? Că am mai plecat toate din țară. L-am avut pe Stăjerel Olaru, care i-a scris biografia cu fuga ei din țară. Apropo, unul dintre interviurile, mai puțin urmărite de aici, de pe canal, dacă vrei să vezi ceva interesant, recomand. Și noi avem talentul ăsta. Știi că ea are pe internet Nadia Comăneci 10. Și? Ea în continuare, când vine vorba de România, prima oară e pentru țara ei, deși America o idolatrizează. Ea este prietenă cu toți mari sportivi și cu vedetele Americii, dar când e vorba de ceva greu și important pentru România, e aici. Vezi, aici am identificat o mare problemă de-a noastră, dar în aceeași timp o oportunitate. Avem talente în tehnologie, avem talente în filozofie, avem talente în teologie, avem talente în management, avem talente în o grămadă de zone. Când întreb și eu, cât mai așteptăm ca un guvern sau un partid politic să ia pe ăștia să-i facă iconuri? Cât mai așteptăm? Sau chiar dacă i-ar face, dacă noi nu-i luăm și nu-i ducem mai departe ca cei mai buni dintre ai noștri și nu ne lăudăm cu ei și nu ne mândrim cu ei, cu toate neputințele lor, să ne înțelegem, toți marele referințe din lumea asta au avut neputințe în egală măsură cât au avut putințe. Da. Bă, dacă nu ne lăudăm cu ei, ce mai iese? Eu tot timpul când mă duc undeva, tot timpul laud iconurile noastre, tot timpul laud oamenii deștepți de la noi, specific, nu că în general. Bă, ăsta e foarte tare, fii atent ce a făcut business-ul ăsta, fii atent ce a făcut ăsta. Pentru că n-am altă variantă să mă duc acolo decât să arăt de unde vin. Dacă eu aș arunca cu rahat în de unde vin, eu ce aș spune despre mine? De unde am ieșit? Uite, puțin maro pe partea asta și galben pe partea asta, dar uite ce, eu sunt altfel. Nu, suntem tot ăia și nu avem altă șansă decât să ne reconstruim noi unii pe alții ca neam. Îmi pare rău că trebuie să spun asta, o să fie nepopulară chestia asta, să spună, bine mă, că tu ești deștept, că tu ai, că tu dregi. N-am avut și tot așa am gândit. Da. Așa e. Nu mai bine schimbăm subiectul. Ba, dacă ne înfierbântăm la de-astea. Dar asta e neputința. Țărișoara mea. Asta e neputința. Apropo, avem atât de multe și nu facem. Deci pe mine asta știi cum se încadrează la, cum zicea străbunica meu, risipă, băiete. Bă, asta e risipă, asta nu mai este oportunitate, nu, asta e risipă. Și risipa este rău văzută și de Dumnezeu, frate. Adică nu poți să te aștepți la ceva. Dintre toate lucrurile, unul dintre cele mai mari păcate ăsta mi se pare risipa. Păi așa e și noi. Vine ăla, spune ceva, dă-l mă încolo că e prost, dă-l mă încolo că nu știu, are fața, are nasul mare, are părul, nu știu cum are. Bă,
risipă de valoare, risipă de identitate națională. Și amânăm la nesfârșit momentul când ne apucăm să facem ceva, când o să ne adunăm, când o să... Vorbeam cu un amic antreprenor și ziceam, băi, cât am stat eu acolo în vacanța lungă din Grecia, am stat 5 zile așa și m-am uitat și la un moment dat am stat vreo 4 ore la umbră, m-am părlit la umbră. Dar m-a uitat Dumnezeu acolo pe un șezlong și mă uitam așa în depărtare și am văzut bărci. Și m-am plictisit, am scos telefonul, cât costă o barcă? De la 50.000 la 5 milioane. De cât ai? Da. Un catamaran din ăla era vreo 300.000. După care... Nu-i bun catamaranul, frățioare. Face pe valuri, uite așa. Uite așa face. Deci dacă vrei cal pe mare, ia-ți catamaran. Dacă vrei smooth ride, ia-ți barcă. Bine că mi-ai zis că oricum nu-mi permit. Dar, pentru că mi-am dat seama că nu-mi permit, am să mai sap un pic. Există conceptul de time-sharing de la case și din astea. Dar acolo cred că a fost inventat. La bărci. Da. Se pun mai mulți la barcă și zice așa, îți garantăm, sunt 6 oameni, 2 luni pe an, iata. Da. Dacă nu vrei avioane. Nu vrei să o folosești, o închiriezi și scoți banii. Da, 25 de ore, 30 de ore pe an, atâta e bucata ta. Da, deci și mă gândeam, dar stai mă că eu sunt român. Cum am făcut Dacă mă păcălește unul din aia 6, ce vreau barca mea. Și când o folosesc, să fie acolo pregătită, că nu se știe niciodată. Când mă trezesc în februarie, că mor pe barcă. Da, vezi, un model de business greu de înțeles de mentalitatea noastră, da. Exact. Și încă tu ai avut expunere la atâtea și încă te mai gândești la asta. Nu? Gândește-te la ăla care stă cu banii sub saltea și vine unul și spune, hai, fă chestia asta, du-te mă de aici, investește în tine, pleacă-mă de aici, investește, pune la stat, lasă-mă că nu vreau. După care am luat ideea asta și i-am zis unui prieten, că am zis, hai că mai găsesc încă unul și că încă 4, vorbești cu Onețiu, poate ne luăm un catamaran. Visam. M-ai pierdut la catamaran oricum. Da, visam, nu-ți zis că m-am plictisit. Am stat pe șezlong acolo până am prins miros. Și după aia ai ajuns la costuri totale pe an, total cost of ownership. Nu, n-am ajuns până acolo. N-ai ajuns până acolo? Nu, că-ți fac eu socotelele să le vezi. Da. Nu că de-aia nu. N-are rost. N-are rost. Și zic, vorbesc cu el și zic, bă, uite, fii atent, m-am uitat la barca așa și dacă ar fi mai mult și nu știu ce, și zice, păi și după aia mergem împreună? Și la mine nu-mi place de Onețiu. Să vezi. Că era cu 2 mante. Și zic, cum adică? Și cine a dormitorul la mare? Și zice, băi, am eu un prieten. Asta în fiecare concediu merge cu altcineva. Zice, numai noi românii mergem cu aceiași oameni tot timpul. Ăștia tot timpul merg cu altcineva. Vor să plece, nu știu, vacanță, sună, zice, hai mă să mai strânge și pe ăla și pe ăla și pe ăla, luau și copii dacă e nevoie și pleacă câte o săptămână cu unii pe care abia au cunoscut și așa cunosc oameni, așa află chestii noi, așa ies din fucking bula lor. Din bula lor, da, așa e. Eu mai vreau să mai spun ceva și cu asta închei subiectul ăsta naționalist. Ca să fiu și eu extremist, știi, că trebuie să fiu și eu extremist, da. Extremist. Asta e premieră, notați. Da, nu, mă feresc să fiu extremist, dar la una aș fi. Un icon național care a demonstrat și a adus mândrie și onoare țării noastre internaționale nu are voie să fie pătat indiferent de greșelile lui, în afară de cele legale. Nimeni n-ar avea voie să vorbească de Năstase rău. Nimeni n-ar avea voie să vorbească de Nadia de rău. Nimeni n-ar avea voie să pună memes cu Hagi că nu știe el să facă o frază deșteaptă. Sunt 100.000 de oameni care au făcut fraze deștepte și nimeni nu știe de România din cauza lor. Dacă ar fi ceva la care să fiu extremist, aș spune, ăștia sunt iconuri ale României, sunt legendele noastre, contemporani, chiar și contemporani, nu trebuie să fie doar ieșiți din uz. De ăștia n-aveți voie să vă luați, n-ai voie tu presă să faci mișto de ei, n-ai voie pe social media, frână. Luați-vă de oricine altcineva, dar nu de ăștia care sunt ambasadorii țării noastre și care, știi cum era la Bambi? La Bambi, cred că era, îi spunea mama lui Bocănila, dacă n-ai nimic de bine de spus, nu zi nimic. Măcar atât. Măcar atât. Îmi pare rău să văd că ori de câte ori câștigă sau pierde un mare campion al nostru în sport sau în alte zone în care în sport am ieșit ce a făcut Simone Halep, spre exemplu. Băi, frate, n-ai voie așa ceva, bă, n-ai voie să vorbești. Eu am scris, nu știu pe câte conturi am scris, Simona, bravo, felicitări, dacă e ceva ce poți să te ajut, let me know. Pentru că nu pot să cred cât de ușor desfințăm pe cineva care până acum era
speranța noastră și după aceea pentru că n-a făcut ceva sau a făcut ceva, dă-i în cap. Sau pentru că, nu știu, habar n-am, a înjurat pe nu știu care sau eu știu ce a zis Năstase sau nu știu, bă, niște lucruri pe bune, intră sub incidența legii. Nu. Taci din gură, mă. Lasă-l în pace pe om. Acceptă-i neputințele că are în egală măsură cât are talent. Lasă-l până la limita legii, ajută-l să devină mai bun și du-l mai departe cu părțile bune. Aici am pierdut cel mai mult și de asta nu ne recunoaște lumea ca și nație câștigătoare și valoroasă, pentru că n-am dus vorba fiecare dintre noi și aveam oportunitatea asta cu 5 milioane de oameni plecați din lume să facem PR pozitiv. Până ea ziceau, bă, da, hai mă să mă duc eu în România, să nu mai pot, mă, toată lumea îmi zice de bine. Nu, le-am zis de rău, frate. Și se miră acum că e frumos la noi și că în capul lor România e altceva. Cine a portretizat-o? Niște ziare care aveau niște interese și noi cel mai mult prin fiecare mizerie care am spus-o. Așa este și, din păcate, foarte mult din românii valoroși pe care și tu i-ai cunoscut prin străinătate, i-am mai văzut și eu, au o jenă să se mai întoarcă să facă ceva aici, sunt mult mai cunoscuți în străinătate, mult mai apreciați acolo, aici nu știe nimeni de ei. Și asta am pățit-o la un concert acum vreo 10 ani de zile cu Ina, în Turcia. Bă, frate. Ce în Turcia când vine Ina acolo? 80.000 de oameni erau acolo și știau toate melodiile. Și un sfert era în română. Aia știau să cânte în română, frate. Da. Am venit aici, uite ce-au făcut, că nu știu ce, uite Can, uite nu știu care. Bă, pe bune. Și te miri că mai mult îi place să trăiască altundeva decât aici. Da. E valabil și în tehnologie, și în medicină, și într-o grămadă de domenii în care avem români excepționali în străinătate. Unii dintre ei, noi ne-am obișnuit aici să vorbim despre bogăția lui Țiriac. Pe bună dreptate. Știi că există un român mult mai bogat, mult mai bogat decât Țiriac. Sunt mai mulți. Eu știu ai auzit de Ioan Stoica? Nu. De Stoica n-ai auzit? Nu. Databricks ai auzit? Da. Una dintre cele mai importante companii în momentul ăsta de big data și inteligență artificială aplicată, profesor la Berkeley, profesor de titular la Berkeley, acolo unde, când m-am să iau interviu, mi-a zis el unde să parchez, că mi-a zis că în curtea universității au locuri garantate doar cei care au luat Nobel. Mai bune criterii decât... Dar noi suntem obișnuiți cu tătucul. Noi suntem obișnuiți cu tătucul. Vrem pe Țiriac să vină să spună cum să treaba. Nu ne trebuie tătucul, nu ne trebuie oamenii versatili, new money, ne trebuie old money. Ăla care a fost dinainte, care știe el cum era, că acum nu mai merge. În loc să-i luăm pe ăștia care au făcut ieri bani și să-i scoatem în față, să spunem, zi-mă azi cum fac. Mai bine ăia vechi, rău știut. Mai bine rău știut. Putem noi replica modelul lui Țiriac, putem noi fi partenerul Năstase, că el a fost partenerul Năstase în esență, n-a fost Țiriac niciodată el tenismen. El a fost partenerul Năstase. Dacă nu era Năstase, nu era nici Țiriac. Înțelegi? Corect. Deci, aia e. Diferența între ei că Țiriac a avut spirit antreprenorial și a făcut bani. Bineînțeles. Și Năstase a fost doar artist. Artist, până la capăt. Mega artist. Mega artist. Super vizionar, dar în loc să ne uităm la cel care... Ce putem ne replica de la Țiriac? Mai putem avea, fiind colegi cu Simona, mai greu. Mai putem avea comunism aici și capitalism dincolo, adică între două luntre în care noi putem să aduce, când se sparge peretele ăsta, noi să aducem tot vestul pe care l-am văzut necondiționat, l-am testat direct, să avem legături acolo și încredere să le aducem. Nu. Mai putem noi avea... Da, putem. Să zic, este că mi-ai ridicat-o la fileu. Noi aici oricum avem această veșnicie care nu s-a născut s-a născut în România. Da. Veșnicia s-a născut în România. Noi avem impresia că dacă ne uităm suficient de mult în partea cealaltă, o să treacă și eu. Da, o să treacă sigur, da. Trece pe lângă noi, ne evită, vine următoarea modă și ne găsește tot aici. Ceva în genul cum fac grecii, care stau acolo în insule și așteaptă cu hârbul ăla de mașină să mai vină și sezonul următor turiștii. Și s-ar putea să aibă dreptate să nu vină atât de repede, dar când vine mai târziu, vine ca lovitura de golf. Vine în extensie. Adică pare că nu se mișcă, pentru că așa pare că vine încet, sau la tenis. La final când vine,
te lovește cu o viteză incredibilă. Am un pont pentru tine. Am listat pe gv.ro cele mai mici, dar potente încărcătoare cu USB-C compatibile cu orice telefon sau tabletă. Sunt extrem de ușoare și compacte pentru că folosesc tehnologia GaN și vin în cel puțin 4 variante, de la 20, 30 de W și chiar 45 de W cu 2 porturi. Iar pentru mașină l-am ales pe cel mai puternic, la numai 130 de W, ca să poți să-ți încarci și laptopul, dar și 2 telefoane în același timp. Caută-l pe gv.ro pe cel care ți se potrivește sau alege unul din pachetele cu reducere împreună cu cablurile noastre deja cunoscute și rapide de la LinkU. Aia zic. Și atunci, dacă noi vedem lucrurile astea, încoate, exact cum ai zis tu, cei care se uită la noi nu sunt neapărat oameni care lucrează la stat și așteaptă leafa de luna viitoare. Da, suntem o minoritate. Dacă vorbim aici, eu sunt bucuros când vorbim în nișe de oameni, pentru că putem vorbi pe bune. Atunci, care sunt oportunitățile pentru oamenii ăștia? Hai să încercăm să devenim un pic mai aplicați. Că te-ai dat câteva exemple despre cum să investești și să extragi valoare. Eu văd că Occidentul ăla pe care Țiriac l-a adus în România sunt noile tehnologii care pot amplifica orice brumă de talent ai. Bă, la noi acum e pe dos. Deci noi avem posibilitatea, pentru că am pornit în același timp cu vestul, cu noile tehnologii. Dar noi suntem mai rapid adoptări a tehnologiilor. Pentru mine cea mai mare oportunitate este ca acum să-i doborâm noi pe ei, să-i cucerim noi pe ei cu tehnologia de aici făcută, pentru că avem mai mulți programatori, gândește la legacy-ul pe care le avem mai mulți programatori decât în țările vestice, pentru că ei ne-au folosit pe noi să le facem cod. Dar ei aveau cum industria auto din China, acum îngroapă industria occidentală. Așa putem noi să ne întoarcem acum să câștigăm vestul. Avem knowledge aici, avem oameni, avem echipe, avem tehnologii pe care le aflăm și eu le aflu în egală măsură cu ăla din Germania, în același timp. Ne apucăm să lucrăm pe ele deodată. Vitalitatea noastră și dorința noastră de a câștiga, dacă este mai mare, și capacitatea noastră de a crea produse finale, finite, nu doar cod development sau să fim plătiți pe oră, că așa am fost plătiți până acum pe oră. Dacă noi reușim să facem sute, mii de produse tehnologice, bazându-ne pe tehnologia la care avem acces în același timp, noi în 10 ani de zile devenim cel mai mare exportator de tehnologie din Europa. Și avem cu ce? Și avem contextul. Deci s-a dărâmat orice urmă de diferență între noi, suntem practic pe același teritoriu, am început la fel, avem mai puține resurse, dar ei chiar dacă au resurse, n-au talente și n-au drive-ul nostru antreprenorial pe cât îl avem noi. Deci am putea... Și se vede asta pe industrial, spre exemplu, și manufactură în Polonia. Polonia în momentul ăsta este una dintre principalele forțe economice ale Europei pe manufactură. Da, dar ai văzut planul lor de țară 2016? Nu. Bă, tăticu, state of the art. Deci planul de țară 2016 și modul în care au planificat atragerea de fonduri pentru anumite zone în planul de țară. Deci ei n-au atras fonduri. Bine, mă, ce vreți să faceți? Saloane. Luați-vă, mă, epilatoare. Nu. Pe acolo se duc banii. Pe planul nostru de țară. De ei au folosit toți banii ca să-și consolideze pilonii planului de țară. O să ți-l trimit să-l vezi. 2016, 2024 acum, sau 2015, nu mai știu exact când e. Una din datele astea, când te uiți acum la interval de 8 ani, bă, zici, incredibil. Bă, nu, au peste 100% absorție de fonduri. Da, pentru că fondurile, dacă tu le iei 100% și alții nu le-au luat, la redistribuire se dă tot proporțional cine a luat cel mai mult. Logic. Dar este de o acuratețe și de o... Deci te uiți așa, am mai văzut exemplul ăsta doar la cartea lui șeicul ăsta din Dubai. În cartea aia, Viziune, nu mai știu cum se numește, cum descria el acum 30 de ani. Bă, și te uiți acum și zici, cum a putut mă ăsta să aibă consistența asta, să ajungă acolo? Că trebuie consistență, nu e doar un exercițiu de viziune și de antevedere. E un exercițiu de a spune nu la orice altceva ce nu face parte din traseul ăla. Așa au fost Shiny things se numesc alea. Bine, dar ălea ți apar și ți atrag atenția când tu n-ai altă stea nordului, știi? Da. Că dacă ai steaua nordului care îți bate puternic în ochi, nu te mai pierzi. Da. Ascultam o carte de business de felul ăsta și zicea că era o companie care, fix asta povestea, că avea niște capital, le-a apărut sub nas un business, o fabrică într-o oarecare dificultate și au zis că o iau ieftin. Au luat-o, s-au băgat în ea, habar n-aveau în ce s-au băgat. Și a mai costat de 5 ori să o aducă la standarde? Și în cele din urmă, cu chiu cu vai au vândut-o cu cât au luat-o, numai ca să scape de ea. Da. Și de fiecare dată când apărea câte o oportunitate nouă, i-au dat numele după fabrica aia. Zice, asta e una din aia.
Gata, noi nu suntem pe domeniul ăla. De fapt, definiția cea mai scurtă a strategiei este să știi exact câteva lucruri pe care vrei să le faci și unde vrei să ajungi și să știi exact ce nu faci și ce nu ține de drumul tău. Și să știi din avans. Atunci ai o strategie, pentru că altfel te atrag și ți se pare că nu te-ai gândit la ele. Dacă tu le pui deja și știi că astea 3 lucruri le fac și astea 100 nu le fac, ești pregătit să spui că ai o strategie. Fă-i tu o strategie unui om tânăr. E student în anul 1. La orice moment ăsta, nu știu. Trebuie să pornesc cu sfârșitul în minte. Dacă sfârșitul în minte este ăsta, atunci se leagă planul. Dacă sfârșitul în minte este ca el să nu se oprească niciodată, să fie asistat social printr-un sistem de pensie, atunci pot să-i fac un plan. Dacă planul lui este planul părinților lui, de a-și găsi un loc de muncă din care să-și plătească creditul unei case prea mari de care n-are nevoie ca să impresioneze pe niște colegi pe care îi urăște, n-am plan pentru el, pentru că el este programat deja să eșueze. Dar pentru unul care vrea să nu iasă niciodată la pensie, care vrea tot timpul să fie actualizat cu ce se întâmplă, să simtă că viața nu înseamnă consum, ci viața înseamnă creștere, atunci aș putea să-i spun că educația trebuie să facă parte din ADN-ul și din fibra lui permanentă și că în fiecare an trebuie să adauge. În fiecare an trebuie să adauge o formă suplimentară pe verticala pe care a ales-o sau pe orizontală. Păi de dacă merg la facultate nu de ajuns? Da. Nu? Da. Păi, în momentul deci în în fiecare an să-ți iei cât timp pentru a învăța ceva direct cu cineva? Nu cursuri online. Cursuri online era o statistică peste 80% nu le termină nimeni. Nu le încep. Nu cât cumperi, cât consumi. Exact. Cât consumi. Ca în orice. Dacă nu te speli pe dinți în fiecare zi, degeaba te-ai spălat o dată la final de lună și te miri ca carii. Deci, educația nu e un eveniment, e un obicei. Dacă nu ai în fiecare zi jumătate de oră pentru ceva ce te pasionează, să înveți. Poate că o perioadă te pasionează despre cosmos. Fine, foarte bine. Uită-te la lucruri legate de cosmos. Poate altă dată te interesează istoria religiilor. Foarte bine. Poate altă dată te interesează cum funcționează o piață de capital. Poate altă dată te interesează cum funcționează AI-ul. Important e să înveți pe interesele tale. Eu nu sunt unul din ăla care să spună de acum încolo știi exact ce o să faci în viață. Nu. O să ai 3-4 cariere în viața ta. Obișnuiește-te că o să ai 3-4 cariere și de cele mai multe ori o să vezi că ești pregătit să treci la cariera următoare pentru că ai fost pasionat de niște lucruri cu ani înainte și tu nu știi că știi. Ajunge în ipostaza cea mai bună în care zici, păi asta e ușoară. Și toți se uită și spun, cum ușoară? Păi mie mi-a plăcut asta, eu am studiat asta. Perfect. Am un exemplu scurt aici cu o tipă care era în fața unei decizii. Trebuia să meargă fie spre muzică, pentru că era ultra talentată, cu ureche muzicală super dotată de frecvențe, sau matematică, pentru că vedea în spațiu. Și jumătate de an părinții ei au zis, ori acolo. Facultățile clasice au zis, ori aici, alege, că n-ave. Până a ajuns la o facultate care făcea scouting pentru NASA, în care au spus 1 la 1.000.000, reușim să găsim cu ambele calități deodată, pentru că cosmosul este o muzicalitate cosmică. Mi se ridică pe mine și acum. Deci, competențele noastre trebuie să le și găsim unde sunt căutate în mixul pe care îl avem. Și asta e tot o căutare și o formă de educare a contextului. Unde se caută așa ceva? Nu poți să stai și să... Deci, ei s-au dus la 20 și ceva de târguri de facultăți până când au dat de ăștia care erau prezenți acolo. Dacă stăteau acasă, nu suna NASA să spună, am auzit că ești bun. Trebuie să te duci acolo. Dar de ce că noi la română știm chestia asta? Ne-a zis Daniel David, că noi avem valoare, doar că... Nu suntem apreciați. Nu suntem apreciați. Da, la noi se vând astea. Și băieții noștri au luptat, se aduce marfă de România, nu marfă de Germania. Exact. Cum era asta? Cum povestea cu cipurile? Nebunul. Nu mai știu, era o chestie foarte, foarte bine făcută. Un comediant român care zicea, la noi vin cipurile alea de România, nu alea de Germania. Teo. Genial. Genial. Clean, umor, smart. Anyway, deci putem și asta să facem. Altceva, ce mai vroiam? Unde am rămas? Am rămas cu paranteza asta de muzicalitate și matematică. Deci, ne întoarcem înapoi la plan. Vrei să fii lifelong learning sau learner, înseamnă că asta trebuie să facă parte din viața ta. Să înveți ceva, dar acel ceva pe care îl înveți, ce-ți place. Jumătate din timp ce-ți place, jumătate ce-ți e util. Dacă ai luat o decizie să înveți ceva pe verticala aia, jumătate din timp cât ai luat, jumătate de oră pe zi, fă asta. Pentru că ai luat o decizie și trebuie să consolidezi informații. Jumătate din timp poți să-l dai pe ceva ce te pasionează acum și care poate n-are nicio legătură cu ce
vrei să fructifici, dar va avea. Pentru că așa și funcționăm, începem să ne pregătim în avans pentru lucruri. Dar dacă nu facem ceva în privința asta, noi ajungem la întâlnire, dar suntem nepregătiți. Trebuia să știi asta. Nu știu, că a fost la Netflix ceva ofertă și am prins 100 de filme. Întreabă-mă din filme. Nu prea sunt meserii care se întrebe despre filme. Da, știi că circulă la fel de bine pe internet, multă lume vede, puțină lume și face ceva legătură cu asta, că dacă pui în balanță să învăț în fiecare zi jumătate de oră, eu aș zice mai mult, hai o oră. Sau după care... Uite de pe screen time. Asta, acolo vreau să ajung. Eu așa fac. Vin la mine și nu am timp. Dă telefonul. Screen time. Instagram, 2 ore jumate. Vai de mine, așa de mult? Păi dacă tu nu știi unde ți-e timpul tău, eu trebuie să știu. WhatsApp, 2 ore jumate. Păi acolo lucrezi. Ia să vedem cât e lucru, cât e vrăjeală și poze trimise de la prieteni, nu știu care, în câte grupuri ești. Ești din 3 sferi din ele. Scoateți notificările, scoateți toate distracțiile și distragerile de atenție care ți le mai dă telefonul. Hai, ia vezi, ai făcut timp? Bă, să știi că o jumătate de oră au trecut imediat. Deci, timpul e așa cum îl decidem noi și cum îl gestionăm noi. Cei mai mulți oameni bagă un deget așa. iPhone-ul se tot mărește de la iPhone 5 de la iPhone 6 mai ales a mărit. 6 Plus a fost primul telefon la care a ținut bateria. Apple abia la iPhone 6 a înțeles că telefonul ăsta are mult mai mult succes decât preconizau ei și că bateria era prea mică pentru screen time-ul care îl genera. Da. Ei nu s-au așteptat niciodată că vor avea screen time mai mare de o oră pe zi. Dar cine, Doamne ferește, vorbea la telefon atâta? Mai ales, știu că femeile telefon vorbesc ca telefon de ecran. Da. Deci, ne întoarcem. Dacă vrei să fii lifelong learner și vrei să nu te pensionezi niciodată, să nu te bazezi pe alții care să-ți dea de mâncare în frigider și tu să fii pregătit tot timpul, înseamnă că ăsta e obiceiul de la cap la coadă încoace până mori. La 88 de ani, 90, 100, să te prindă moartea cu o carte lângă tine. Că altfel ai trăit degeaba. 2. Să-ți găsești contextele potrivite etapelor de viață în care ești. Poate la 20 de ani până la 40 de ani decizi să te angajezi într-un context în care să și înveți și să te plătească să înveți. De la 40 la 60 să fii pe cont propriu, să faci niște lucruri majore pentru că ai capital și ai experiență. De la 60 la 80, 90 să fii advisor pentru alții sau să împuternicezi pe alții. Fii deschis la a-ți schimba rolurile și pozițiile. Dacă undeva ești angajat, dincolo ești stăpân sau consilier sau lucrător. Pentru că rolurile astea se schimbă și pregătește-te pentru rolurile următoare ca să n-ai aceeași mentalitate. Al treilea lucru pe care să-l faci în tot procesul ăsta este să ai grijă cu cine te duci mai departe pe drumul ăsta, pentru că, în general, calitatea lor și valoarea lor va trage în sus sau în jos calitatea ta. Și dacă mai vrei și a patra chestie este întotdeauna să știi ce este valorizat astăzi și în următorii 5 ani. Și se poate vedea ce se plătește bine, pentru că trebuie să-ți plătești facturile. Dacă tu ai făcut o facultate și îți dai seama că nu există niciun spin-off al acelui knowledge, al acelei cunoașteri pe care tu ai învățat-o, posibil ca să-ți plătească facturile în următoarele 5 ani, începând de mâine, înseamnă că tot ce știi nu are loc în economia de azi și de imediată apropiere. Deci dacă tu nu ai exemple de oameni care sunt designeri, dacă ai terminat designul, care să trăiască și să aibă stilul de viață în 5 ani de zile pe care tu ți l-ai dori și la care tu te aștepți, nici nu te apuca. Mută-te în, modelare de videouri în AI. Pentru că acolo vezi exemple. Sau, hai să o spun altfel, uită-te la bunele practici și la cei care câștigă în industrie și așa cum te uiți să te valorizezi în contexte, uită-te și la exemple de succes sau de insucces. Nu este vina nimănui că te-ai angajat undeva unde cel mai bogat este falit, bolnav și singur. Tu ai ales. Dar uită-te la campioni și la clasa de după să vezi dacă tu ai putea și ce ai de făcut în următorii 5 ani de zile să fii între campioni. Da. E o chestie pe care am mai văzut-o la oameni, mai ales la oamenii foarte deștepți. Țineți ultima, 5. Ce facultate ai făcut este 95% din cazuri alegerea părinților sau a societății sau a prietenilor tăi, nu ai tăi. 3 sferturi în România. 3 sferturi, nu. Și chiar dacă ai ales tu atunci, nu știu dacă ai avut criterii cu adevărat vocaționale să mergi într-acolo, ci mai mult alte criterii. Așa că nu te atașa prea mult de facultatea pe care ai făcut-o. Facultatea e doar un context prin care să dobândești disciplina educațională, nu să stăpânești
o meserie. Și să-ți faci relații și cu puțin noroc să cunoști un partener pentru tot restul vieții. Opțional. Aș spune să nu punem prea multă presiune în perioada aia când presiunea socială. Cele mai mulți oameni își găsesc parteneri de viață în facultate. Da. Deci ca să cunoști oameni. Facultatea în primul rând ca să cunoști oameni, să-ți cunoști eventual iubita, să-ți creezi un cerc de relații. Și să-ți construiești un work ethic educațional. Și exact. Dacă tu ai copiat la examene în loc să înveți, nu ți-ai construit exact acest work ethic. Lasă la o parte că tu nu știi curicula pe care probabil oricum ai fi uitat-o și peste 5 ani dacă ai fi învățat-o, tu n-ai construit o disciplină educațională. Neconstruindu-o acolo, tu nu poți să-mi spui după aceea că am învățat în facultate și nu mai trebuie, că tu n-ai învățat în facultate. De obicei, oamenii care învață de rup în facultate sunt aia care învață toată viața. Pentru că și-au dobândit o disciplină a educației, a învățării. Da. Ce vreau să zic mai devreme în legătură cu oamenii foarte deștepți. Mai ai timp? 5 minute, 10. Ești zgârcit. Zgârcit, da. Trebuie să ajung și în altă parte. Greu, îl prind greu, stă puțin. Mai văd un păcat pe care îl fac mai ales oamenii deștepți, îl fac și eu. Uneori încerc să mă dezvăț. Te-ai băgat în ăla deștepți, da? Te-ai băgat în ăla deștepți. Nu, am zis că fac oamenii deștepți, dar îl fac și eu. Eu trebuia să spun asta, deși tu, da. Nu, că dacă eram deștept... Asta a fost un comeback foarte bun. Da, a fost bun asta. Văd o încăpățânare la oamenii foarte deștepți. Da. Care se prind cu lațul de gât de câte o chestie și nu renunță la ea. Am auzit pe un astfel de om spunându-mi exact cum zic acum. I-am zis, dai seama că dacă continui așa, îți distrugi business-ul. Și zice, prefer să mor cu ele de gât, dar eu nu mă opresc din chestia asta. Cum îți dai seama că te-ai dus în bălării de tot și cum faci să rămâi totuși motivat să crezi ceva care tu crezi că are șansa să aibă cu adevărat succes? Pentru că o reacție naturală în astfel de situații este du-te unde vrea piața. Șansa ca tu să reinventezi roata este 0. Tot la piață m-aș întoarce. Dacă tu ai cea mai mare creștere din competitorii tăi, înseamnă că tu faci ce trebuie. Dacă ai sub creșterea medie, înseamnă că ești pe ducă. Dacă ai mult sub sau stagnezi și toți ceilalți cresc sau piața crește cu 5% cu totul, nouă piață și tu nu reușești decât 0,8 față de anul trecut, înseamnă că trebuie să dai la o parte. Deci asta e o chestie foarte subiectivă și cred că doar măsurată poți să-ți dai seama când tu devii o frână pentru dezvoltarea business-ului tău sau a vieții tale, când tu zici, bă, numai atâta, mai ieși puțin din viață, mai du-te vreo lună undeva, mai stai și gândește-te, mai ia perspective noi. În general, în business și în lucrurile măsurabile, rezultatele vorbesc pentru noi. Cu mențiunea că uneori s-ar putea să aibă această inerție. Adică să-ți dai seama cam cât de mare e inerția deciziilor tale și dacă zici ceva sau faci ceva acum, s-ar putea ca următoarele 3 luni să nu se simtă, dar peste 6 luni se simtă. Deci să-ți definești bine inerția. Câtă inerția trebuie să fie ok să-ți asumi? 3 luni, 6 luni? Pentru că eu văd oameni care se încăpățânează cu ani în același mod de operare. Acum 6 luni, maxim 6 luni. Adică dacă tu începi să faci niște lucruri și în 6 luni nu se văd, păi dacă Toyota își făcea planuri pe 50 de ani și acum își fac planuri pe 2-3 ani, normal că deciziile ar trebui să se vadă mai repede. Ar mai fi o chestie totuși de adăugat. Oamenii deștepți sunt foarte concentrați pe o chestie. Tu spui că ar trebui să se uite și în lateral, să se uite și la alte oportunități sau la zone de hobby. E o vorbă care mi-e place că oamenii care n-au hobby-uri sunt morți. Și cred că dintr-un hobby se poate naște un spin-off oricând. Nu știu dacă sunt morți, sunt fără viitor, ar zice. Da, am exagerat. Da. Suntem pe internet, clickbait. Da, ok. Tocmai de-aia încerc să-mi țin activ câte un hobby, pentru că am tendința uneori să mă îngrop făcând doar chestia asta, până la epuizare. Și mi-am găsit, pe exemplu, un hobby. Da, asta fac oamenii deștepți, să știi. Apropo, acum că te bag în categoria lor. Din dorința de ultraspecializare și de ridicare a standardelor, dar și din mândria asta că ei cresc repede, fac acest lucru, își sacrifică pasiunile
și își cresc diferența între ei și următorii oameni, pentru că următorii oameni care ar trebui să implementeze nu au aceeași viteză și același timp petrecut pe subiectul respectiv. Și în loc să accelereze cu toții, doar se întinde elasticul. El aleargă mai repede, se întinde elasticul și nu vine o vreme în care ori se rupe elasticul, ori îl trag înapoi, că sunt mai mulți ăștia, nu o să-i tragă. El nu o să-i tragă în față. Și asta e o problemă pe care o văd des și la antreprenori pe care încerc să-i consiliez să-și crească viteza și pe aceeași direcție, în același timp să nu se întindă elasticul, să crească și oamenii în același timp și nu pot să crească dacă nu au același timp și același context în care să se șlefuiască pe subiectul respectiv. El vine după 6 luni de zile printr-un proces întreg de clarificare a lucrurilor, de înțelegere și le spune așa, bă, uite, așa facem. Ca și când oamenii lui ar trebui să înțeleagă și să treacă prin același parcurs în jumătate de oră că el a ajuns acolo. Da. Nu e așa. Și sacrifică și pasiunile și timpul liber destinat altor oameni. Ajung singuri, ultraprofesioniști, neînțeleși, întinși la maxim. Invidiați. Ori asta sau oricum te invidiază lumea și dacă ai ajuns împreună cu 100 de oameni milionari la capăt. Uite-te la Steve Jobs, la Bill Gates, faptul că au făcut sute de milionari, uite-te la Dineș, că e aici lângă noi. În loc să spunem că a făcut 100 de milionari, zicem, ăla nu știu ce. Again, din aceeași porcărie. Omul ăsta a făcut 10 de milionari în România, care au fost programatori înainte, care au investit în sute de startup-uri, care au dezvoltat piața imobiliară, care au dezvoltat piața de servicii, care au dezvoltat servicii noi care nu existau pentru oameni. Da, dar acțiunile sunt în scădere pe bursă de un an. Mamă, știi cum? Mi-am întrebat și pe vreo 3 de ăștia care povesteau de asta. Bă, da, tu ai acțiuni acolo. Nu. Și atunci ce comentezi? Ce te interesează pe tine de asta? Cum te afectează direct? Ia ce te afectează. Uite ce bine a făcut compania asta ecosistemului antreprenorial românesc, de business, ecosistemul regional, ce valoare adăugată, ce inovație, ce... Da, mă, de acțiune parcă sunt mai mici. Bine. Deci, scuză-mă că te-am întrerupt, dar aveai dreptate. Dacă faci chestia asta, ești în zona oamenilor deștepți, dar care nu sunt înțelepți. Adică proști. Nu. Mai făcut prost. Deștept. Deștept. Nu. De-aia ai nevoie de prieteni ca să te gignească fără să te murdărești. Da. Însă, mi-am cultivat în ultimii 7-8 ani de nevoie, ca să-mi fac casă și nu m-am mulțumit cu ce cerea pe piață, o educație informală pe partea de construcții. Și știi că atunci când încep să vorbesc de asta, nu mă mai opresc. Băi, dar asta mi se pare genial. Deci tu cum ai început chestia asta dintr-o pasiune, uite-te cum, ce spuneam mai devreme, cum se devine încet o meserie în viitor, o activitate lucrativă, o expertiză în alta. Cum fac să o fac ceva folositor, pentru că a ajuns să mă pasionez mai mult decât telefoanele. Da. Păi asta e bine, frate. Dar avansăm în vârstă. Vestea bună e că avansăm în vârstă toți în generația asta și nu prea ne mai pasă la prea mulți de telefoane. Mai mult ne pasă de well-being-ul nostru. Adevărul că aseamănă mai mult cu alea de anul trecut decât telefoanele? Da. Băi, seamănă... Uite, de aici nu-mi dau seama ce generație. Bă, ți-ai schimbat telefonul, ți-a luat telefonul mai mare. Păi nu mai văd, frățioare. Nu te-a dat de gol aici. Nu mai văd, ai maxim fontul și tot în timp. Nu zic că ai fost la mamaia și trebuia să pui pe masă acolo. Da, deci este groaznic cu Știi că aveam de la mici și cred că olea mi-a și stricat ochii. Și după aceea tot am crescut, acum e cel mai mare posibil și tot nu văd. Nu, te trimit eu la o doctoriță. Ți-am zis. Știu pe cineva. Cred că într-o operație, nu mai trebuie ochelari. Aici în România să știi că avem. E bine că stai pe aici. Ăștia-s mă de aproape și când merg cu mașina îi dau jos, uit de ei, după aia uit să îi pun când mă uit aproape, iară mă doare capul, după care 2-3 zile nu-i folosesc, mă doare capul că îi folosesc, e groaznic. Deci, zic cu oamenii ăștia deștepți. Mai un pic și scapi, că vin pastile din tinerire. Și că mai pe vreo 40-50 de ani și scapi. Nu, serios, acum, nu știu că auzi teoria lui Ray Kurzweil, până la sfârșitul deceniului vine pastila din tinerire. Dar până atunci, hai să ne întoarcem la asta. Bă, mai avem 5 minute, serios. Vorbeam aici cu Bala și ne-a venit o idee să noi de vorba aici. Cum ar fi să mai facem niște discuții de genul ăsta cu public, cu o audiență? Și să mai luăm oameni. Să-ți propun, când tu ai zis că audiența e aici, așa, vreau să spun, dar de ce nu punem audiența la masă direct? De ce nu punem într-o sală? Îl aduc pe țifui, mai băgăm 2 țevi de ventilație aici și mai aducem public aici. Nu,
Cel mai mic studio din România. S-ar putea să fie o diferență majoră între cât sunt în sală și cât se uită la un podcast. Asta nu înseamnă că nu poți să-l faci după aceea podcast, dar eu cred că valoarea adăugată pe întrebări practice venite din sală și dinamica venită din sală, cred că mai multe minți care se gândesc la același subiect și pun întrebări ar crea o chestie total diferită. Data viitoare facem cu public. Vreți să facem cu public? Păi am văzut că te-ai dus, spre exemplu, la Mihai, la Morar. Ai fost la operă, la operă, da. Da. A fost fain? Fabulos. Da? Ți-a plăcut, nu? Da, eu cred că te ajută. Adică nu-i pentru orice fel de invitat. Treaba asta nu... Adică s-ar putea să ai oameni de podcast care să nu fie potriviți în sală sau invers. Mm-hmm. Cred că trebuie să alegi cu grijă. Dar nu vreau să fac evenimente, că nu vreau să mă apuc să mă duc și la operă. Eu vreau doar să fac interviurile, dar să fie niște oameni la care să mai luăm întrebări, că eu, spre exemplu, meseria mea este să-mi imaginez ce ar întreba oamenii. Curiozitățile mele trebuie să le iei niște bani, pentru că dacă nu mai ești la tine aici unde ai costuri, ți le-ai asumat, acolo oriunde te duce vei avea costuri. Deci trebuie să le iei niște bani și la aia măcar de intrare, măcar să acoperi costurile. Dar nu cred că ar fi Ai ce fain ies discuțiile la summit după eveniment? Da. Nu, deci eu cred că există un alt fel de egregor care se creează cu oamenii. Noi ne gândim că ei se uită la noi acum și anticipăm ce se gândesc și ora, nu știu, joi seara și ora 12 și vrea și el sau ea să-și mai afle ceva nou, dar nu știm în ce context e. Acolo îi vedem în ce context. Acolo primim întrebările. Să știi că mi-a dat o idee de business acum. Că businessul nostru cu magazinul merge, dar încă nu-i profitabil. Da. A început, dar mai e de lucru. Până la amortizare ne crește barbă. Doar să nu ceri încă banii înapoi. Îți dau un încărcător, să știi că mi-ar fi bine. Serios? Da. Am jos să-ți dau. Da. Nu, chiar sunt foarte bune. Am început să vândă foarte bine în ultima vreme. Însă mi-a dat o idee. Uite, spre exemplu, ca să motivăm mai mulți membri, pe Witcher și pe Wizard, îi aducem aici. Da. Că avem o bază de membri foarte bine plătitori și acum glumim, dar noi trăim de pe urma acestei comunități, nu de pe urma partidelor și atunci trebuie să le dăm valoare. Și parteneri, sponsori, dacă mai sunt fiecare să primească 2-3 invitații și așa mai departe, eu cred că trebuie unite comunitățile și dacă putem să dăm astfel de beneficii oamenilor care sunt și iubitori de gadgeturi, dar și iubitori de informație. Măcar un an cât mai prin România. Da. O să vezi că energia o să fie alta. Adică repetăm aceleași subiecte. Întrebare de la Bala. Da. De ce faci tu business în România? Că ești plimbăreț așa, dar că ai zis că în perioada asta stai încă în România. De ce? Ce te ține aici? Eu nu fac business-uri doar în România. Noi avem în 24 de țări business. Doar că aici avem în perioada asta echipa de dezvoltare, un sfert din echipă, am adus-o din Dubai, restul am completat-o. Eu n-am avut cum să pornesc din România business-urile astea două de tehnologie, că n-aveam oameni, că nu era bazul. Acolo aveam conferințe o dată la 2 zile, aveam experți care veneau și ne spuneau cum o să fie, anticipau cum o să fie viitorul. Unii aveau dreptate, unii nu. Deci de acolo ne-am luat inspirația ca să ne punem la curent, dar acum e mult mai ușor să facem business cu echipe locale de aici. Deci noi ne construim producția aici, pe zona de tehnologie, dar business-ul este peste tot. E făcut doar în engleză, de fapt, nici nu are limba română per se, ca și piață de desfacere. Iar celelalte business-uri pe care le avem sunt la fel, operează în 20 și ceva de țări. Nu prea tot vorbim despre ele. Uite, folosește-te, că dacă tot ai venit pe gratis, îți faci un pic de promo. Băi, mie îmi plac oamenii deștepți care caută ei. Eu dacă vin și le spun in your face, noi suntem cei mai mari, cei mai vechi în industria bio și în produsele astea și uite, du-te pe lifecare.com și cumpără-ți un produs care poate îl știi, puterea ursului, știi că îl știi, dar nu știi că sunt eu. Sau alt produs care... Oamenii cred că de fapt nu-mi place să mixez sau, nu, hai să spun și mai adevărat. Sunt un vânzător natural sau un promotor natural, nu cred că sunt vânzător. Și am impresia că mi se schimbă wiring-ul atunci când încep să vând sau să promovez și mi ies din setup-ul ăsta de advisor sau de povestitor despre lucruri. Dar nu te-am văzut vânzând, aș fi tare curios.
Nici nu știu dacă sunt bun, dar eu simt că atunci când vreau să vând ceva am un interes ascuns și atunci mi se pare că am un bios. Nu, acum ai fost român, las. Și modere... Interes ascuns, astea. Nu, un interes, vrea să mă păcălească, vrea să-mi ia banii. Un bios. Nu, dar eu mă suspectez că atunci când vreau să ating un obiectiv, încep să modelez cuvintele altfel. Da. Acum n-am niciun obiectiv, nu vreau nici să vând, nu vreau nici să conving pe nimeni, spun doar ce cred. Bine, prost. Da. Tu hotărăști în conversație și oamenii vor vedea. Avem un public un pic mai deștept de atâta. Dacă vreți să-i faceți un bine lui Cristi Onețiu, ce să facă? Să intre pe lifecare.com să arunce o privire. Da, și cel mai interesant să vă uitați și pe brilu.ai. Așa. Pentru că acolo în septembrie, octombrie vom ieși din beta și cred că este cel mai avansat produs de AI conversațional personalizat pe companiile mici, medii, mijlocii Cum se scrie? Din toată Europa. Brilu. Cum se aude? brilu.ai. Ok. Și dacă mai au nervi de business și de asta se intre pe academiadebusiness.ro, că tocmai am lansat-o și e o sursă infinită de informații și mai ales o comunitate activă care se formează din toate cursurile mele și din toate zonele astea. Am adunat totul la un loc și începe să se adune o chestie magică. Oamenii vorbesc aceeași limbă, se înțeleg, se întâlnesc, colaborează, învață împreună. E magic să vezi că deodată tu ca și profesor nu mai contezi și că de fapt magia se întâmplă între ei. Sunt uimit de rezultatele de până acum. Mă mai intersectez cu antreprenori, acum râdem glumim, care îmi spun că au trecut prin curs, prin interacțiunea cu tine și zice că e transformațional, adică nu că vreau să-ți promovez afacerea, ci îți dau feedback. Zice, acum înțeleg ce am greșit și acum înțeleg cum trebuie să fac. Și cu siguranță tu nu poți să te duci în business să-i repari, să-i strângi șurubul ăla, să-i schimbi. Pot, dar n-au bani pentru asta. Exact. Da, pot, dar că n-au dacă îmi permiteam, te angajam și eu. Da. Dar deci ești administrator la noi la GB. Am văzut, păi n-am făcut eu declarația la e-factură? Păi n-am făcut-o eu? N-am știut cum se face la celelalte firme, dar ghici unde am făcut-o. Aici? Bă, da, ai făcut-o. Am făcut-o. Așa, deci în fiecare rol trebuie să te duci la cerințele rolului. Da. Dacă aici, eu la celelalte nu sunt administrator, sunt alți oameni delegați să fie administrator. Nu știu cum te-am păcălit. Nu știu cum. Am rămas eu administrator. Pe metoda asta o să vă încurajez să aruncați o privire sub acest clip video. Avem aceste butoane care aduc către produsele de pe gb.ro. Aruncați o privire și în cazul în care vă este ceva folositor, aruncați ceva în coș, zi. Aruncați ceva în coș și vedeți voi. Not financial advice. Exact. Habar n-am să vând. Toată lumea zice că îmi zice și mie că sunt vânzător, mie nu-mi place, nu place să vând, dar trebuie făcută și asta. Da. Așa merge pe internet. Anyway, te-am mai păcălit încă 5 și încă 5. Da, mă, da. Dar mai să fug. Când e următoarea ca să am martor aici? Cu public. Dacă vrei, cu public facem. Cu public. Când? Tu hotărăști, eu sunt aici. Înainte sau după alegeri? Când sunt alegerile acum? Când sunt? Noiembrie? Deci, noiembrie. Păi cine se uită în noiembrie la noi? Că toată lumea va fi înscris. Să fie frig, plouă, se uită. Se uită. Poate imediat după Curiosity Summit. Poate. Da. Facem într-o sală de asta mare, așa, cu mare de asta și cu puțini oameni. O să dau, apropo, odată cu interviul ăsta, când mi-a dat o idee, o să fac public pentru toți membrii, acum e doar pentru Witcher și Wizard, discuția de la final de la Curiosity Summit 2. Am avut o discuție foarte faină cu publicul VIP și cu membrii acolo și am pus-o doar pentru ei, le-am promis că va fi. Dacă să aveți un sample despre ce înseamnă interacțiunea asta și cât de utilă poate să fie, investiți că merită. Am mai vândut un pic. Nici nu știu. Ai vândut, ai spus unde e limita, unde vinde. Dacă vinde, trebuie să știe oamenii, trebuie să știe opțiunile și cred că asta am și eu de învățat. Trebuie să știe să spun lucrurile, în mod repetat ca să le scurtez timpul. Trebuie să-mi schimb eu asta în capul meu, că de fapt le scurtez lor timpul de căutări. Sunt convins că multă lume nu știa că tu ești unul dintre oamenii din spatele lifecare.com. Posibil. Bine, mulțumesc Cristi Onețiu, mulțumesc mai ales membrilor noștri care ne susțin, le mulțumim tuturor celor care s-au uitat, dați cu like dacă v-a plăcut, un share să vadă și prietenii și un subscribe dacă nu ați făcut-o deja. Și până data viitoare să vă fie numai bine!